Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. talk fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why. In City manager. talk about extreme. Da, baby! Bum! Suntem live seara de cripto, episodul 59 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, Bitcoin peste 66.000 de dolari. Mă uit acum la 66.046. Ce să vezi, ce să nu crezi? Cred că nemții în momentul de față, nu știu, plâng de supărare. Știți că e și melodia aia pe, nu știu, cred că pe TikTok undeva cu Dankeschön, Dankeschön, așa, și nemții în momentul de față că au vândut la 55.000, acum e 66.000 de dolari și întrebarea rămâne, vine bubuiala sau nu pe octombrie? Asta e o întrebare foarte, foarte bună, la care desigur vom răspunde în acest live, deoarece pe septembrie a fost la virgulă. Bă, a fost la virgulă sau nu a fost la virgulă? Aia care zic că Daniel Niță
zice că urcă, scade, că nu zici decât dacă urcă și scade invers, whatever. Pare că nu au avut dreptate de data asta, deoarece, ce să vezi, ce să nu crezi, Bitcoin a mers destul de la virgulă și am o teorie bună și pentru octombrie. Dacă rămâneți aici pe acest live care va fi 2 ore și ceva, vom discuta împreună despre această teorie pentru luna octombrie, deoarece toată lumea se așteaptă ca octombrie să fie bubuiala din bubuie, să vină altcoin season, în toate astea. E ceva real sau nu? Ne vom uita desigur și pe ce s-a întâmplat în trecut, în ultimii, nu știu, 10-13 ani în legătură cu prețul Bitcoin. Dar ce să vezi, septembrie, cum ne așteptam, țineți minte, la începutul lunii, toată lumea bearish și închidem septembrie pe, nu știu, minus 11.000%. Microfonul, ce nu se aude bine, asta e un pic așa. Ia să ne uităm, dacă microfonul nu merge, am pus-o, ci că merge, ci că microfonul merge. Nu știu, la voi nu se aude sau se aude prost? Cum se aude? Ia. Se aude super bine, sau doar se aude bine sau nu? Ar trebui să se audă microfonul nu se aude bine. Am schimbat un pic setup-ul, ce să vezi, s-a făcut și acel laptop pe care l-am luat cu 7 luni, acum a mers, acum merge. Pare că ceva probleme la sunet, nu știu, mă uit imediat. Dacă e ceva, bun, se aude foarte bine pe laptop, merge. N-ar trebui să fie pe laptop, deoarece l-am dat aici și cică este microfon Yeti stereo, deci n-ar trebui să fie. Stai că-l mai... Stai așa că-l facem imediat, dar n-ar trebui să fie, ar trebui să fie microfonul bun, nu cred că se aude, adică cel puțin la mine se aude. Se aude diferit, mai înfundat, se aude din canal. Ok, stai așa că rezolvăm, n-ar trebui să se audă din canal, ar trebui să se audă bine. 2 secunde să... Ia. Ar trebui să fie microfonul bun, nu cred că se aude, adică cel puțin la mine se aude. Ok, da, se aude un pic ciudat, nu știu de ce, probabil de la nou laptop sau ceva, dar îl fac data viitoare, nu cred că este o problemă. Se aude prost, merge perfect, mai înainte s-a auzit salut, se aude rău, a fost ok, a mers o secundă, astfel acum iară se aude înfundat. Da, nu știu, cred probabil e ceva de la microfon, nu e bine conectat sau ceva. Îl putem da pe microfonul de bază, nu? Dacă vreți, îl trecem pe microfonul de bază și apoi, ia să vedem, pe microfonul de bază mai bine, se aude așa mai bine, dacă se aude așa mai bine, îi dăm drumul așa, îi dăm pe microfonul de bază și toate cele bune, ok? Bun, da, se aude, lăsăm și pe microfonul de bază, ăsta e de bază, ăsta e Yeti stereo de aici, care trebuie să audă destul de bine pe laptopul celălalt, n-a avut niciun fel de problemă. Bun, eu, da, se aude mai bine, dacă se aude mai bine, lăsăm așa și vedem data viitoare, dacă acum se aude mai bine. Mai încearcă la un moment dat, a mers, da, perfect. Bun, ăsta e microfonul de bază și lăsăm pe ăsta, cel puțin pentru live-ul ăsta și vedem data viitoare. Dar venim la Bitcoin, cea mai bună închidere de septembrie din istorie, plus 10%, poate chiar mai mult, ne uităm imediat pe închiderea de monthly pentru Bitcoin. Știți, la începutul lunii toată lumea era bearish și ziceam că e foarte probabil ca Bitcoin la început să se ducă spre zona de 50-53.000 de dolari și apoi să urci și să închidem această lună septembrie pe verde, ceea ce să vezi, s-a întâmplat destul de la virgulă. Acum, toată lumea pentru octombrie are așteptări destul de mari, deoarece octombrie este o lună destul de bullish pentru cripto, dar și pentru bursa americană și cred că e posibil să vedem un reverse la ce am văzut în luna septembrie, adică începutul de octombrie să fie unul foarte, foarte bun, iar finalul să fie unul destul de slab și cu ceva corect. Cel puțin asta aș aproxima momentan, dar ne uităm imediat pe grafice. E posibil ca luna octombrie să ne aducă un all-time high pe Bitcoin, nu e improbabil, având în vedere această închidere de săptămână foarte, foarte bună, este foarte probabil să vedem acel all-time high sau merge spre all-time high în octombrie și apoi finalul de lună să fie un pic bearish. De ce? Urmează alegerile din SUA pe 5 noiembrie. Asta clar că va duce la volatilitate. Mai avem săptămâna viitoare și non-farm payrolls, care și asta e destul de important de văzut, și șomajul, mai e un hop acolo. Nu cred că vom vedea mare impact, cred că șomajul va rămâne cam la același nivel și nu vom avea un mare impact pentru Bitcoin cum am avut în luna septembrie, când pe 6 am și pus bottom. Bun. Da, e stereo, nu e ok? Da, bun. Ce fain e să aude sincronizarea imaginea cu video. Pe cealaltă nu era așa, era sunetul decalat. Primele 2 săptămâni, da. Bun, cred că se aude destul de bine. Mai încerc la sunet data viitoare, dar abia am schimbat setup-ul, deci probabil vor mai fi ceva probleme, dar data viitoare ar trebui să meargă destul de bine. Acum facem cu microfonul de pe el, de pe laptop. Nu cred că e vreo problemă, cel puțin cred că se aude destul de bine, adică ar trebui să aude destul de bine.
Bun, trebuia să îți iei un MacBook. Daniel, nu-mi place MacBook-ul pentru streaming, ok, deoarece am nevoie de anumite programe pe care vreau să le instalez și pe MacBook destul de limitat. Nu poți să instalezi tot ce vrei tu, dar da, mi-ar plăcea un MacBook din multe puncte de vedere, dar pe ăsta pe care l-am luat acum e destul de bun dacă merge și acum apare că merge după aproximativ 7 luni. Am mers la început 2 zile sau 2 ore, nici nu mai știu. Bun, nu se aude bine așa. Gabriel, fă tu, lasă că dacă nu se aude bine, până la urmă se aude, nu? Se aude. Asta e important, se aude, îl facem pentru data viitoare. Nu cred că se aude atât de rău încât să ieși, în niciun caz. Bun, nu știu, o secundă se auzise foarte bine. Nu știu, mai dăm de aici. Hai să ne jucăm un pic dacă vreți cu microfonul. Ia stai așa. HD Pro, cam uite. Acum, ăsta ar trebui să audă destul de bine. Ok, ăsta e Yeti. Dar Yeti a zis că se aude infundat, nu? Deci se aude mai rău așa. Așa se aude mai bine. Se aude mai bine așa? Sau Daniel, salut comunitate, zice Cătălin Munsteț, aici le mai schimbăm. Le schimbăm pe ăla care e, pe ăla îl dăm, nu știu, probabil e ceva de aici, de la el, nu s-a conectat bine sau a făcut vreo mânărie, ceva. Bun, o mică corecție înainte de marele pump, e mai ok așa, lasă așa, se aude foarte corect, se aude bine, mult mai bine, se aude perfect pentru mine, bun, se aude și cam încet, n-ar trebui să aude încet deloc, ar trebui să aude destul de bine, mai bine așa, se aude foarte ok acum. Perfect, dacă se aude ok acum, îi dăm drumul așa. Din punctul meu de vedere, ar trebui să audă destul de bine. Se aude în fund. Bun, deci jumate zic că se aude în fund, facem pull aici în loc să vorbim despre criptomonede, despre bursă, că a făcut din all time mai vorbim despre sune. Cred că ar trebui să se audă destul de ok, cel puțin în momentul de față. Bun, îl lăsăm așa, lăsăm pe Yeti stereo. Nu știu, n-ar trebui să aibă probleme Yeti, dar na. Bun, hai la subiect. Da, perfect. Dă-i pace la microfon. Bun, cum ați trăit voi această lună septembrie? Înainte să intrăm pe treabă, înainte să mergem pe grafice, înainte să vedem aici, Bitcoin undeva la 66.004 aici pentru Bitcoin. Cum ați trăit voi luna septembrie? Ați acumulat suficient, deoarece am văzut că multe algoritmi au început să crească. Dacă ne raportăm la ENA, dacă raportăm la Axelar, dacă ne raportăm la SUI sau la altele, în sfârșit au început să crească și să apară oameni, poate într-o lună, 2, 3, să zică ok, când mai cumpăr și eu SEI? Cât mai cumpăr și eu ENA și toate cele. Încă nu au avut o urcare impresionant de mare, dar totuși au scos un pic capul, ok? Și ENA, și SUI, și toate astea ușor au început să crească, spre deosebire de lunile precedente, când nu prea am avut niciun fel de mișcare din partea alcoolului, mai ales cele mici. Cele mici foarte, foarte rău am văzut pe ele, mai ales în ultimele 6 luni, foarte, foarte greoare. Acum ați trăit septembrie, ați văzut septembrie, 6 ăla, dacă am zis că e o zi în care am putea să punem bottom-ul, aia ar fi fost ziua, 6 septembrie și chiar a fost low pentru să zicem așa, pentru luna asta septembrie, vedem mai departe, nu știu neapărat dacă e low final aici, dar discutăm imediat, probabilitățile sunt clar în favoarea taurilor, numai dacă te uiți pe MACD, care arată foarte, foarte bine, a făcut full retrace, MACD-ul și Bitcoin undeva la 66.000, e incredibil, ok, bun. Deja vindem SUI, nu mai cumpărăm, zice Daniel, cripto. Da, pe cumpărarea era bună sub $1, acolo era foarte, foarte bună pentru SUI, unde am și acumulat media, nu știu, trebuie să mă uit undeva pe la 80 de cenți cel mai probabil sau 70 ceva, rămâne de văzut. Mai performează DOT ciclul ăsta? Eu zic că da, dar cel mai probabil spre final de ciclu și DOT și Atom și toate celelalte nu mai devreme. Dominanța, o să ne uităm imediat și pe ea, a început să dea înapoi, ceea ce e bine, dar încă n-a picat spre zona, nu știu, măcar sub 57% ar fi foarte, foarte bine și hai să ne uităm la un mic preview aici ca să vedem despre ce vorbim pe dominanță. Ar fi trebuit să vedem și dominanța măcar sub regiunea asta de aici de 57.2, dar știți foarte bine care este zona 56.8, asta e o zonă foarte, foarte relevantă aici. Dacă picăm sub regiunea asta am putea avea speranță pentru ceva mini altcoin season în octombrie și este destul de posibil. Ce îmi place aici la dominanță e faptul că avem această candelă de incertitudine aici, urmată de o candelă destul de bearish. Ai vrea continuare aici din ce în ce mai rapidă pentru dominanță. Bun, mai departe, de la 70 și next se aude rău, fără margine n-am ce să-i fac în momentul de față, o să stăm aici prea mult, îți dai seama. Dacă l-am dat pe celălalt se auzea și mai rău, deci na, acum o să mă uit să văd ce s-a întâmplat, poate n-are driver-urile suficiente, habar n-am, dar cred că se aude ok din punctul ăsta de vedere, adică nu e atât de rău încât să-ți gârie creierul, adică cred că e ok.
Bun, uite, Cristian zice că se aude bine. Bun, stai, Breakout, E-Gold, merge oricare, Daniel și Alin SG, se aude bine, să-și pună subtitrare cine e stresat de sunet, se aude bine, se vede bine. Am făcut și o mică introducere așa în partea asta. Ați văzut că și CZ a fost eliberat și a dat tweet CZ. A zis good morning și apoi a zis că ultimele, nu știu, câteva luni de zile au fost grele și ne putem uita un pic mai târziu ce a zis CZ. V-am zis, cel mai probabil CZ nu va reveni atât de activ în spațiu cripto, a și zis că Binance îi place să vadă că Binance merge bine și fără el, ceea ce e ok din perspectiva lui, ok? Deci nu cred că CZ se va mai întoarce la modul în care era în trecut, la modul în care era foarte activ și foarte prezent în comunitate. Nu cred că va mai avea același impact și va sta în spate, ceea ce e normal să se întâmple. Dar CZ ieșind, cred că sunt șanse foarte, foarte mari să vezi multe chestii bune care s-ar întâmpla pe BNB Chain, mai ales acum. Uitați-vă foarte atent că cei de la BNB Chain vor face ceva similar cu Solana, vor avea un fel de pump.fun, dar pentru BNB. Uitați-vă acolo dacă sunteți fan meme coin-uri, care meme coin-urile din nou au explodat. Asta din nou nu arată o piață sănătoasă din multe puncte de vedere. Din nou toate meme coin-urile au explodat în prima fază în care Bitcoin a scos capul, ceea ce asta nu e bine imediat. Ai fi vrut poate alte monede să performeze un pic mai bine și apoi meme coin-urile un pic mai târziu. Din nou pare că oamenii sunt acolo pe risc, imediat cum crește Bitcoin, imediat și ei intră pe toate meme-urile astea, sau nu oamenii, ci market makerii care încearcă să testeze un pic apele, să vadă ce se întâmplă. FTX-ul o să dea în octombrie câteva miliarde bune înapoi celor care, desigur, au fost păgubiți atunci în 2022 când a picat FTX-ul. Pare că banii se întorc în momentul de față, mare parte dintre ei, dacă nu toți. Ce înseamnă asta pentru Sam Bankman, care a făcut apel? Eu zic că e posibil apelul ăla să-i dea sentință un pic mai bună. Eu zic că din 21 de ani posibil să-i scadă, nu știu, la 14, la 10, rămâne de văzut, cu bună purtare, posibil să iasă undeva în 8. Acum dacă se poate, că sunt unii, să zicem așa, care sunt condamnați și nu poate să iasă pe bună purtare mai devreme. Dar cred că sentința lui va fi scăzută. Fix din perspectiva asta că banii în mare parte s-au recuperat. De ce s-au recuperat? Pentru că aceste criptomonede din 2022, din low-ul ăla, au crescut foarte, foarte mult, ok? De asta. Și ele au fost, desigur, vândute și banii ăia vor fi dați înapoi oamenilor în cash. Acum e bullish, nu? Deoarece ăia vor primi cash și apoi vor intra probabil, măcar o parte, înapoi în piața de criptomonede și de asta am văzut și urcarea asta în ultima perioadă, deoarece se aproximează acest lucru. TIA se mai trezește, a avut o mică urcare, ați văzut, 6-2, ar fi important și ne uităm acum la final de săptămână, să vedem ce se întâmplă pe TIA, dar ar fi important nivelul ăla, e important nivelul ăla de 6-2 pentru TIA, dar s-a trezit ușor. Cum s-a trezit și SUI, posibil și TIA să performeze mai bine, chiar dacă vine deblocarea aia undeva spre final de octombrie, am mai vorbit de deblocări, apropo de TIA, de Celestia, au găsit din nou investitori și v-am explicat data trecută, am și pus pe Twitter ca să vadă toată lumea postarea aia și gândurile în legătură cu aceste deblocări. Nu e suficient să te uiți doar la deblocare, e foarte important să iei în calcul și alte lucruri, cum ar fi investitorii noi. Și am văzut că TIA a tras undeva la 100 și ceva de milioane în investiții. Acum vedem cât parte din acea investiție va intra în zona de token, dacă mai au deal-uri OTC sau nu, dar reacția a fost destul de bună, cel puțin în primă fază. Am dat 3 like-uri, este bine? Tiger Bandit, much love comunitate. Știi ce este mișto? Stăteam și mă gândeam, bă, noi n-am văzut altcoin season-ul, ceea ce e extraordinar. Adică am tot acumulat. Aceste altcoin au început ușor să crească, bă, dar altcoin season-ul nu l-am văzut. Lucrurile bune încă ar putea să vină în ceea ce privește cripto. Chiar dacă câștigă Trump, chiar dacă pierde Trump, chiar dacă ia Kamala, chiar dacă pierde Kamala, cripto cel mai probabil va performa. Clar că dacă câștigă Kamala o să ai un impact un pic mai negativ în prima fază, dar am văzut că și ea vine ușor spre zona asta de cripto. Deci nu cred că overall impactul ar fi mare chiar dacă câștigă această Kamala, adică mare negativ la zona aia. Cred că cripto, ulterior își va face, să zicem așa, de la
de la cookies. Am mâncat câteva, am povestit pe Twitter. M-au oprit doi copii și au zis dacă vreau să le cumpăr niște prăjituri, ca să le zicem pe română. Erau doi copii, probabil undeva la 10 ani, 10-11 ani, stau pe marginea bordurii în Amsterdam și vindeau prăjituri, ok? Vindeau prăjituri. Și am zis, da, prăjituri, da. Bun, 1 euro prăjitura, ok? 1 euro prăjitura. Acum, sigur, să vă gândiți la prostii că sunt prăjituri de alea speciale, nu știu ce, nu. Prăjituri simple, probabil a făcut maică-sa cu taică-su și învăța puterea banilor, ceea ce e foarte, foarte important. Dacă aveți copii, să faceți și voi asta. Nu știu, dați o sticlă de cola, o prăjitură, ceva făcut în casă, să o vândă pe bordură, că nu vine nimeni să ia. Mamă, pentru 10 euro. Ok, să-ți ia copilul să-l ducă la secție sau alte chestii, ok, sau ANAF-ul sau... Am încercat să învățați de mici, ok, și am luat 10 prăjituri, am dat 8 euro, mi-a făcut discount. Îți dai seama că mi-au băgat pe gât discountul respectiv, dar e bine, ok, e bine, vreau să susțin asta și de fiecare dată când văd chestii de genul ăsta, inima îmi urcă, ok. Bun, ce fel de prăjituri? Normale. Uite, CryptoS este aici și așteaptă pizza. Sunt prăjituri normale. V-am mai zis, stați departe de droguri, stați departe de alcool. Nu zic să nu beți alcool. Așa, puțin acolo, când vă aveți cu prieteni. În general, nu. Cel mai bun și cel mai bun lucru este apa. Apa și flotarea. Așa am auzit că ține doctorul departe, nu? Și de asta Daniel Niță poate să facă live-urile astea de 3 ore, deoarece face flotări și bea apă. Bun. Mai aveți o corecție mică pe alți sui. Da, cred că vom mai vedea. Având în vedere că taurii devin din ce în ce mai agresivi în momentul de față, ok? Și vezi și pe social media, acum toți cei care au fost bearish atunci, la început de septembrie, devin bullish în momentul de față, zicând că ei, domnule, știau că au fost bullish tot timpul, nu știu ce. Adică știți foarte bine ce targeturi erau atunci în septembrie și v-am zis foarte, foarte improbabil. Adică ați văzut sentimentul ăla din septembrie, mai ales pe 6, foarte improbabil ca Bitcoin să fi dus mai jos, ok? Foarte improbabil. Acum probabilități sunt pentru orice, dar sentimentul era atât de negativ încât șansa era atât de mare de a lichida niște shorts, ceea ce s-a întâmplat. Și mulți au shortat de regiunea respectivă, am mai văzut pe diferite grupuri, ce fac că sunt sub apă, am shortat. Da, fix asta a vrut market maker, fix asta a vrut piața să-ți inducă, că lucrurile merg mai jos ca să shortezi subsolul, exact. Bună. Eu mă schimb cum bată vântul, zice, fără margini sau tare comunitate de XRP ce părere, te rog să arunce privire pe SFP. Nu uita că pentru bull run majoritatea trebuie să cumpere. Bun, explozie, Saga, așteptăm corecție dacă mai vrem să mai acumulăm media la 1.7. Saga destul de bine a performat, Saga și DIM au cam același market maker, Sui și Sei au cam același market maker, nu știu dacă v-ați uitat. Sui, Sei și Fetch posibil să aibă același market maker, știu că la Fetch sunt... unii destul de mari, nu știu dacă e Wintermute, nu mai țin minte cine e market maker la Fetch, dar au un market maker destul de bun. Apropo de Fetch, el s-a dus undeva spre zona de 1.70 și ceva și a găsit o rejectare acolo. Lucrurile arată bine, dar da, cum zicea cineva pe chat, e posibil o mică corecție, poate la începutul lunii, gen 1-2, dar cred că prima parte ar trebui să fie bullish, asta cred. Prima parte a lunii octombrie, în mod normal ar trebui să fie bullish și imediat ne uităm pe procentaje și probabilități și a doua parte un pic mai volatilă și e normal, deoarece mergem spre alegeri și o să fie multe discuții, alegeri, vin aia, votează, aia, o să fie volatilitate și bursa probabil o să reacționeze negativ și probabil cripto o să meargă după bursa americană. Ce vorbeai despre Hamster Combat? Hamster Combat, interesant, s-a listat pe Binance, ok, nu știu dacă ați farmat sau nu, s-a listat pe Binance și desigur a picat. De ce? Păi airdrop destul de mare comunității, nu am văzut ce s-a întâmplat cu airdropurile date comunității, că ăștia le vând de obicei, nu țin ei Hamster Combat. Acum, airdrop-ul n-a fost atât de mare pentru individual, adică a fost $10, nu știu, $15, $20, jucai 3, 4, 5, 6 luni și luai, nu știu, $10. Bă, dați bun și aia, făcuți din ceva, adică nu e să zici că ai stat enorm de mult ca să joci hamster în fiecare clip a vieții tale.
Și totuși ai primit ceva, ceea ce, na, e bine, să zicem, având în vedere că poate alții joacă jocuri și nu primesc absolut nimic. Tu te-ai jucat cu hamsteruțul, ai dat un like acolo pe YouTube și am mai făcut 20, 30, 40, 50 de dolari. Depinde foarte mult cât ai jucat. Dar comunitatea, desigur, este dezamăgită, nu? Că vrem să ne dea hamsterul 5 miliarde 500 de dolari. Ok? Dar da, ne uităm și pe hamster dacă vreți. E clar că nu e indicat să intri în aceste proiecte la început. Ele au tendința să pice foarte, foarte mult. Dacă ați învățat ceva din istorie, ele pică, apoi vin într-o zonă un pic mai bună și apoi fac bounce. A zis că Notcoin, de exemplu, a făcut un bounce mare. Eu l-așteptam mai jos. N-a vrut. Și a venit o balenă acolo și a zis, bă, dar el și pe asta nu mai prind. Ok, Not. Ok, ne uităm și la Not un pic mai târziu. Dar având în vedere faptul că Hamster, care e acolo ca comunitate lângă Not, nu a performat bine și a fost hate la listare, Not a performat excelent imediat după, deoarece încă rămâne primul proiect listat, să zicem așa, de pe Telegram. Bun, dar Ton, în continuare Ton este interesant și dacă mi-amintiți un pic mai târziu, probabil o să-l analizăm, deoarece toate astea vin de pe Telegram și blockchain-ul de la Telegram este Ton și e important să ne uităm și la el, deoarece chiar are adopție destul de mare. De exemplu, Hamster ăsta, 300 de milioane de useri care s-au jucat joculețul respectiv. E ceva, numai că din aia 300 de milioane nu știu sigur cât sunt boți, cât sunt real, cât nu sunt real, habar n-am, dar totuși câteva milioane sigur s-au jucat acel joculeț. Bun, gândești foarte inteligent, Daniel, încerc să gândesc cât mai bine, încerc să ajut cât pot eu comunitatea și desigur comunitatea la rândul ei încearcă și ea să ajute, că asta facem aici, încercăm cumva să ne poziționăm în spațiul ăsta financiar, că vorbim de criptomonede, că vorbim de acțiuni, că vorbim de orice altceva, într-un mediu bun, nu într-un mediu în care, mamă, nu știu ce fac aici, am investit prea mult, am făcut aia, n-am făcut aia, am făcut aia. Nu, trebuie să-ți placă să investești, trebuie să vrei să investești, trebuie să ai plăcerea să investești în fiecare zi. E important, atâta timp cât ei printează bani, de ce n-ai vrea? Okay? De ce n-ai vrea să investești în fiecare zi? Bun, Bitcoin apoi peste 66.000 a picat un pic, știu că intru live. Mersi pentru SFP. Bună, am auzit că e posibil la 1 ianuarie să nu mai putem tranzacționa cu UST în Europa. Tu știi ceva despre asta? Nu știu mare lucru despre asta momentan, știu că sunt ceva zvonuri în ceea ce privește acest lucru, știu cum v-am zis și de USDC, dacă țineți minte, în trecut v-am zis că USDC-ul va fi primul care va fi reglementat și apoi posibil să urmeze UST-ul. Știam că amândouă, din ce mai discut cu oameni așa, care sunt băgați destul de aproape de cauză, din extern, ok, chiar de aici din Olanda, mi-au zis treaba asta, mi-au zis că cei de la USDC vor fi primul stablecoin reglementat și cei de la USDT vor, numai că au anumite probleme în ceea ce privește acele rezerve, ok, de unde vin ele, care sunt, adică e încă o discuție acolo, da? E foarte probabil din ce am auzit ca și USDT-ul să fie reglementat până la 1 ianuarie, adică undeva probabil în decembrie, vine Moș Crăciun cu reglementarea și pe USDT. Dar nu e 100%, zice undeva la 70%, deoarece știm foarte bine cine e în spatele USDC. Este BlackRock, care BlackRock controlează tot. Și nu știu dacă ar vrea neapărat USDT-ul acolo. Rămâne de văzut ce se va întâmpla până la urmă. Oricum, USDT-ul nu mai poate fi folosit pe Binance, pe Futures, de exemplu, dar mai poți să-l folosești încă pe Spot. Verifică live-urile din trecut și o să vezi diferența de audio. Da, înțeleg, dar n-am ce să fac în momentul de față. Înțeleg, se reglează data viitoare. Adică data viitoare se reglează, posibil să fie o problemă de undeva posibil să fie o problemă, dar nu pot să o identific acum pe live. Adică dacă stăm acum pe live, îți dai seama să identificăm problema cu sunetul, o să dureze foarte, foarte mult și totuși cred că se aude ok. Adică dacă nu se auzea ok, atunci erau probleme. Crezi că Hamster poate deveni următorul Axie la nivel de gaming? Ar trebui să facă multe chestii. Axie era mult mai avansat ca și gameplay și alte chestii. Nu l-aș compara neapărat cu Axie, deoarece jocurile de pe Telegram sunt destul de simpliste, ok? Nu poți să-l compari cu ceva Axie. Axie era mult peste Axie, avea probleme de tokenomics și de alte chestii. N-aș zice. Dacă vrei ceva ca Axie, nu știu exact ce ar putea fi cred că mai sunt jocuri acum, dar având în vedere faptul că Axie a dat fail, foarte greu să mai atragi utilizatori în sfera aia. Chiar se aude ok. Se aude ok, bine. Da, se aude foarte înfundat, te rog, schimbă cu microfonul laptopului. Da, când l-am schimbat cu microfonul laptopului, a zis că nu se aude ok. Deci lăsăm așa. Bun.
Se aude perfect. De văzut acesta, da, depășiți momentul cu sunetul că e ok, adică e ok. O dată viitoare o să audă mai bine, probabil o să audă perfect și o să vedem ce se întâmplă. Bun, dacă totuși, hai să ne uităm să vedem ce performanță am avut pe septembrie. Ia să ne uităm aici. Și ce am putea să ne așteptăm de la luna asta octombrie, ok? Analizăm imediat și monthly-ul, deoarece mâine este închiderea de monthly, mâine avem, luni, da? Deci luni, mâine avem închiderea pe monthly pe septembrie, care în probabilități 90 și ceva la sută o să fie verde închiderea de septembrie. Vedem aici un 10% pe septembrie, pentru mulți ne-a dar pentru mine personal și pentru mulți din comunitate așteptam ca această lună septembrie să închide pe verde. Am și pus un pool, dacă țineți minte, la începutul lunii septembrie cum se va închide această lună. Am văzut că părerile erau împărțite, cred că 60% au zis pe roșu prima dată și 40% ziceau pe verde. Am zis că probabil vom începe luna pe roșu și vom termina pe verde ulterior. Nu mă așteptam la un 10%, asta clar. Mă așteptam la un 2-3, poate 4% aici pentru luna septembrie, totuși a venit un deal destul de frumos aici pentru Bitcoin. Okay? Vedem în celelalte luni septembrie aici, cea mai bună lună septembrie care a fost? A fost asta în 2016, unde am pus un 6% aici, de-abia. În regiunea asta am pus în 2014 6%, în rest poți să vezi aici destul de multe luni roșii. Avem 2023, dacă ne uităm aici în stânga, am plus 3,91 și acum 10, destul de bine. Acum octombrie, nu? Uite aici așteptarea pe octombrie, ce avem? Avem bubuială mare aici pe octombrie, nu știu cum să dau un pic mai... Să dau un pic mai încoa ca să se vadă septembrie, octombrie, bun, îl facem așa, ca să-l vedeți și voi, ok? Deci apoi dăm zoom. Avem 28% în 2023, ok? Facem zoom in ca să-l vedeți aici, plus 28%. În 2022 avem plus 5, în 2021 cam cea mai bună lună din istorie, nu am avut 2013, uite la aici, ultimii 11 ani, plus 60%, nu-l vedeți, trebuie să dau zoom ca să-l vedeți, dar uite la aici, plus 60% în 2013, asta a fost cea mai bună lună octombrie și apoi a fost urmată de un plus 39% pe care l-am văzut în 2021, apoi am mai avut aici un 47% în 2017, destul de bun, așa a fost an de bull market, 2017 și 2021 și altcoin season și tot ce vrei. Acum 2024, îți dai seama că așteptarea ar fi una bună, vedem aici average undeva la 22,9 și medianul undeva la 27, destul de mare aici, destul de mare în procentajul. Îți dai seama că toată lumea așteaptă ca această lună să fie verde. Și dacă toată lumea așteaptă ca luna asta să fie verde, îți dai seama că asta se va da la început, nu? Cel mai probabil vom începe luna pe verde, cel puțin așa văd, adică vom începe destul de bine. Dar finalul e posibil să fie cât de cât anevoios, să fie un pic bearish. Asta nu înseamnă că octombrie nu va închide pe verde, dar e posibil să nu închidă atât de mult, adică un 20, 27, 10%. E posibil să facă all-time high, da. Și dacă ne uităm aici cât de departe suntem de all-time high, ia să ne uităm dacă mergem pe BTC înapoi. Rapid. Cât de parte suntem de all-time high. Să zicem că am închide monthly-ul, care se închide mâine și uite cum arată candela de monthly. E incredibil de bine aici, incredibil de bine, mai ales dacă am închide peste 64,7 aici, ok? Cât de departe suntem de all-time high dacă am închide aici? Păi suntem undeva la 11% de all-time high. Este foarte probabil, și asta ziceam, dacă închidem așa luna, foarte probabil octombrie să împingă all-time high, ok? Și spre asta înclin în momentul de față. Octombrie până pe 15-20, posibil să împingă all-time high-ul înainte de alegeri, ok? Înainte de alegeri e posibil să împingă all-time high-ul și apoi în alegeri, cum e normal, e posibil să ai volatilitate, depinde cine câștigă. Dacă câștigă Trump, e posibil să ai o reacție mai departe bună. Dacă câștigă Kamala, e posibil octombrie, de fapt noiembrie să fie destul de bearish și apoi decembrie să ai din nou reluarea trendului, ok? Când cred că Bitcoin are real șanse de a pune topul pe acest ciclu sau măcar un nou top odată ce face all-time high aici, care probabilitatea încă rămâne în favoarea taurului de a face all-time high,
Aici e undeva în mai, iunie 2025, ok? Pe acolo pe undeva e probabilitatea, depinde și cât va fi Bitcoin în momentul respectiv. Deci nu suntem departe de all-time high, e posibil și asta cred, asta ca să înțeleagă bine, asta cred că în octombrie Bitcoin poate să atace all-time high-ul în sfârșit. Nu mai ai nici nimic de la ETF-uri, ai văzut că a venit BlackRock la cei de la Coinbase și asta a trecut așa pe sub radar. Ziceam de acea manipulare a prețului, doar ce nu știm în cât timp acest ETF este settled, adică în cât timp el, odată ce cineva cumpără ETF-ul ăla, cât timp ajunge ca Coinbase să cumpere de pe spot acel Bitcoin sau dacă vinde, cât timp durează până când vom vedea acel Bitcoin că vine pe exchange sau pleacă de pe exchange, să vinde sau să cumpere, ok? Și avem cei de la BlackRock și au zis nu vrem mai multe, nu știu cât, 12 ore, nici nu mai știu exact, nu știu cât le-a dat, adică 12 ore ca să fie settled. Dar cât avea Coinbase până acum? Asta este întrebarea. A? Asta este întrebarea și de ce BlackRock de-abia acum a zis asta? Și-au umplut cumva sacii, și-au umplut sacii tot, au manipulat prețul cât au vrut și acum vor să-i dea drumul. E o întrebare valabilă și de ce a trebuit BlackRock să vină? Coinbase ce a făcut până acum asta? Și a zis, bă, am luat Bitcoinul ăsta, s-a cumpărat, dar e paper Bitcoin momentan. Nu s-a cumpărat încă de pe exchange, paper e acolo, știi? Adică, ok, Gigel a cumpărat 10 Bitcoin, dă pe ETF-ul ăsta. Lasă-mă că intrăm noi pe spot și îl cumpărăm în 15.000 de luni și atunci să face impactul pe preț. Deci, mi se pare interesant această știre și mulți au trecut, să zicem așa, rapid peste ea și asta din nou e relevant aici. Pare că BlackRock ar vrea, să zicem așa, ca prețul să meargă în sus în momentul de față. O să uităm și la ETH imediat, dar dacă ne uităm la Bitcoin aici, nu e departe de all-time high. Ar putea, dar depinde foarte mult de închiderea de mâine. Nu avem nevoie mâine să avem prea mare volatilitate și închidere sub regiunea de 64,7. Asta e foarte important aici, deoarece ultimele 2 luni aici putem să vedem regiunile astea două, foarte important să închidem peste astea 2 luni, peste iulie și august, ar da o încredere mai mare investitorilor dacă ne-am tranzacționa peste nivelul ăsta, ca în octombrie să vedem mai sus. Dar mantul arată bine și așa arată Bitcoin, ok? Așa arată Bitcoin, l-am mai arătat pe monthly, adică așa arată bearish și în momentul de față sau arată bullish. Ce ai zice aici? Mamă, cât de bearish este Bitcoin? Cum zic urșii, cum au zis aici, mamă, cât de bearish e Bitcoin, se duce la 25.000, se duce la 20, că erau targeturi de astea nesimțite aici pentru Bitcoin și poți să le ai numai dacă avem închidere de monthly următoarea pe sub 59.000 sau ne întoarcem în range-ul astea de 54.000, atunci ar fi un red flag, dar momentan n-ai de ce. Normal, Bitcoin și-a făcut ambla aici, a venit, a testat 55 EMA de 2 ori, ceea ce a făcut și în trecut, v-am mai arătat, ok, și v-am zis aici, dacă mai țineți minte, putem repeta ce am zis la începutul lunii. Ziceam că asta nu e suficient aici, 49, că mulți ziceau, ok, este aici, să zicem, bottom-ul și nu mai retestează aproape de regiunea asta, am zis că e posibil să vedem un 52, 50 aici, să mergem pe Bitstamp ca să vedem ce am zis la începutul lunii aici, ok? Și dacă această analiză nu era una valabilă, acum cei de pe cea care sunt noi să zică, mamă, Daniel Niță ăsta știe exact mereu ce se întâmplă cu prețul și exact o să știe, nu, îți dai seama, erau anumite probabilități după o analiză proprie pe care am făcut-o și multe date la care m-am uitat, la sentiment, la care le-am cumulat pe toate pentru a avea, să zicem, destul de aproape de adevăr acea predicție pe care l-am făcut-o la începutul lunii, dar putea să fie greșită și au mai fost greșite în trecut. Asta nu vă zic cei de pe internet, vă arată, asta, ce... Nu, au mai fost și greșite în trecut, asta nu înseamnă că eu întotdeauna greșesc sau întotdeauna am dreptate. Întotdeauna, să zicem, ne uităm la probabilități și procentaje. Acum, că am dreptate 50, 60, 70% din cazuri, asta e o altă discuție, ok? Dar nu trebuie să o luați că întotdeauna am dreptate și întotdeauna știu exact, cum zic ăștia de pe mine, știu exact ce se întâmplă pentru lunile viitoare. Nu, sunt mii de ore petrecute, nu știu câte mii de ore petrecute aici pe grafice, aproape în fiecare zi mă trezesc cu cripto, visez cripto, mănânc cripto pe pâine, investiții, tot ce vrei tu, ok? De acolo vin și această analiză. El nu vine așa, adică nu vin bazi din palme și da, acolo o analiză să fie făcută peste noapte, ok? Bun. Hai să ne uităm aici la Bitstamp, că aici făcusem acest grafic de la începutul lunii, îl puteți găsi și pe Twitter postat tot la începutul lunii.
Ok, bun. Acum close-ul pare un pic depășit aici. Dar hai să începem cu partea de la începutul lunii, în care Bitcoin era pe aici, tranzacționa undeva în 59.000 și am zis nu e suficient asta aici, nu e suficient acest week în regiunea de 49.000 ca de aici să mergem direct în all-time high, ci aș vrut un pic acești tauri să fie un pic stresați și urși să prindă aripi, ceea ce s-a întâmplat. Și ceva aici că nu mai mergem, că de aici mergem în sus, ok? Aici a fost făcută predicția, apoi am avut acest dam și apoi am avut pampul ăsta de aici. Toată lumea zicea că mergem în sus și am zis, se poate pe probabilități, dar n-aș crede, deoarece piața în momentul de față este bearish și asta și vrei să-i dai pieței să creadă, că ești bearish, adică mergi în regiunea asta de jos. De ce? Ca să înceapă să shorteze aici. Mulți au shortat regiunea asta, au shortat regiunea asta, au shortat regiunea asta, au shortat regiunea asta de aici și apoi s-a întâmplat în sfârșit reacția, ok, peste nivelul ăsta de 65.000 pe care o vedem în momentul de față. Dar erau trei zone, ok? Erau trei zone aici relevante. Prima era 52.595, a doua era 51.431 și a treia zonă era 47.932. Sincer, mă așteptam la 51.431, mai mult decât la 52.595, dar s-a oprit exact în regiunea de 52.595 și apoi am avut bounce. Vă ziceam și aici, odată ce am urcat în regiunea asta, vă ziceam, pentru mine e suficient. Nu ai nevoie, ok? Că mulți mă întrebau, mai retestăm regiunea asta? Am zis, nu. Nu e nevoie, e suficient, adică durerea pe care am văzut-o aici, sentimentul pe care l-am văzut în regiunea asta e suficient. Știi foarte bine aici pe 6 august, 5-6 august, aici a fost Japonia, un sentiment destul de stresant pentru toată piața. Toată piața credea că aici vine cea mai mare recesiune. Țineți minte aici, nu? Și am venit și am zis, pentru mine personal, ce se întâmplă aici este faptul că eu trebuie să măresc riscul în piață. Nu trebuie să scot risc din piață în momentul ăsta și mă referam mai mult la zona de altcoinuri, ok? Decât la Bitcoin, doar ce Bitcoin deja a performat. Ăla era ca un semnal. Acum mulți au luat semnalul ăla că vine cea mai mare recesiune și imediat intrăm în recesiune și ne ducem de aici la zero. Am intrat imediat pe live, știți foarte bine că am dansat și am mers și la Buhnici, unde desigur am avut păreri împărțite. Și eu, și Buhnici, și toți cei de acolo, dar părerea mea era că nu era momentul, ok? Nu era momentul pentru a începe o recesiune aici. A fost un mic preview, cum ar putea arăta o recesiune? Da, un preview, da. Dar încă nu ți-ai făcut ciclu. Lichiditatea încă nu și-a făcut ciclu normal, adică să iasă din zona aia de big caps, să intre în small caps. China nu și-a făcut ciclul de lichiditate și apropo de China, ați văzut foarte mult că au dat drumul la printer în momentul de față și bagă lichiditate în piețe. Deci e destul de clar că încă am putea vedea măcar 6-9 luni, poate chiar un an de lucruri pozitive. Până când, desigur, o să ajungem într-o regiune în care o să ajungem într-o stagnare economică și ulterior o recesiune mai mare. Bun, ok, deci o mică recapitulare, da, aici toată lumea bearish, eu am zis să-mi schimb profilul de risc, am adăugat SUI, am adăugat toate alea pe care am mai adăugat, ok, în regiunea asta. Aici am zis, da, un retest bun, eram în regiunea asta, am zis că nu e suficient, aș mai vrea un retest în regiunea asta, s-a oprit în 52.595, am zis că e suficient, ok, pentru mine personal, adică asta vreau să văd retest aproape de regiunea asta, am zis că 47.9 e improbabil, am zis că astea două zone ar fost improbabil și am zis că low-ul așteptat 50 septembrie a fost pe 6, ok, a fost pe 6 septembrie low-ul aici și țineți minte că eram pe Twitter, vă arăt dacă vreți Twitter, nu știu, trebuie să-l caut cel mai probabil ceva aici. Pe Twitter, în care zicem dacă e o zi în care Bitcoin poate să pună bottom-ul este astăzi, ok? Ia să vedem că pot să găsesc aici tweet-ul respectiv. Destul de departe, nu știu dacă mai stăm să-l căutăm. Voi îl știți, puteți confirma pe chat, nu mai are rost să stăm să căutăm tweet-uri, mai bine ne concentrăm pe analiză, ca să ajungem și la zi. Ca să putem ajunge la o concluzie pentru octombrie, trebuie să ne uităm în trecut. Ca să poți face o analiză, trebuie să te uiți în trecut, nu poți să te uiți la altceva. De asta luăm pas cu pas, vedem ce s-a întâmplat până acum, cum a fost sentimentul pieței și cum este acum sentimentul pieței față de zona din septembrie de pe 6 față de august de pe 5, în care desigur am avut Japonia. Sentimentul mai bun. Cel mai nasol sentiment cred că a fost aici pentru Bitcoin, ok? În regiunea asta, nici măcar aici n-a fost. Aici a fost cel mai nasol sentiment între 1 și zona de 6 septembrie, unde am pus și bottom-ul pentru Bitcoin. În regiunea asta e cel mai rău și să intrați pe Twitter, erau numai urși și ziceau mergem la 40, 30, 20, unii ziceau că mergem și la 15.000
înapoi și am zis că nu este cazul, adică nici n-are rost să te gândești momentan la asta. Bun. Cum se vor primi banii înapoi de la FTX, având în vedere că platforma nu mai funcționează, vor primi valoarea de la momentul exact, de la momentul ăla, ok? Deci ce criptomonede aveai în momentul ăla, pe alea le vei primi, adică suma de bani avut atunci, pe aia o vei primi. De asta să dă înapoi toată suma, să zicem așa, doar ce o primești la momentul respectiv. Marius, să te văd aici, membru de 12 luni. Cum vezi Pixel? Ne uităm și pe Pixel imediat. Giovanni Alin a dat și el un super chat. Mersi, Andrei Ștefan. Mersi, Andrei, apreciez foarte, foarte mult. Sui, ne uităm imediat și la Sui, aveți puțină răbdare. Dacă vă place acest conținut, știți foarte bine ce aveți de făcut, că se aude microfonul bine, că nu se aude. Like-ul, dacă vă place, trebuie să dea, aveți butonul de like mai jos și îl puteți apăsa, vi-l pot arăta și eu. Dacă vă place, nimeni nu vi-l bagă pe gât, ok? Dacă e ceva, aici găsiți butonul de like, dacă dăm un zoom in, prea mare zoom in, acum nu se mai vede nimic. Aici, zoom in, da? Aveți like-ul aici, nu uitați că avem și un sponsor pe canal C de la XP, aveți aici link-ul relevant, dacă vreți să faceți cont, aveți și la Lenuțe.ro și patronul găsiți aici, toate link-urile le găsiți în descriere, Bybit, tot, le găsiți aici, ok? Bun, uite și pe CryptoEast cum plânge. Uite cum plânge aici pe scădere. Ce scădere e asta CryptoEast? Că asta nu este scădere. Și pe Lenghel, desigur, care se plâng în Italia ultima oară. Bun, asta recomand aici YouTube și ceva din Mykonos, nu știu, Mykonos Sunset DJ Mix. Bun, ne întoarcem la ale noastre, trebuie să continuăm aici. Deci avem septembrie low așteptat 5-10, a venit destul de bine aici. Apoi close-ul așteptat era undeva spre 61.8, poate 62-63 de mii, cu un high major în 64.8. Suntem chiar și peste regiunea asta, adică low pentru mine așteptat era în range-ul ăsta masiv, între 61.7 și regiunea de 64.8, nici măcar 65. Acum suntem peste nivelul ăla, chiar am atins $66.000 aici pentru Bitcoin, dar e posibil ca mâine la final de lună să vedem ceva corecție, având în vedere cum arată un pic daily aici, dacă te uiți pe daily pe BTC, e posibil să faci ceva corecții dacă te uiți pe EMA-uri destul de departe. Ultimul retest a fost și aici pe 26, cu vreo 4 zile. Ai putea să vezi mâine regiunea de 64.8, poate 63.7, după cum arată momentan, dar îl analizăm imediat, iar RSI-ul pare că ți arată asta aici, pare că ți arată că ar vrea din nou o corecție. Cu toate că ce știm despre luni este cam cea mai bună zi pentru Bitcoin. Dacă e să iei după istorie și procentaje, cred că are un 1,52% în ultimii 10 ani. Dacă e toate zilele de luni este o zi bullish. Despre deosebire de miercuri și joi, în care știți foarte bine că Andrei Brătucu și eu am live miercuri și el are acel update joi, miercuri, joi, cam joi, cred că în ultimii 4 ani a fost cel mai 3-4 ani a fost cea mai nasoală zi pentru Bitcoin, deci joia, dar și miercurea, depinde, dar ambele destul de bearish, să zicem, pentru BTC, ok? Dar după cum arată aici, ai putea să vezi niște chestii, trebuie să corelezi și cu bursa americană, să vezi dacă bursa ar putea avea o corecție aici și m-am uitat, vineri n-a avut o închidere prea bună bursa americană, care a dat aici un pic de portiță spre ceva corecție pentru bursă, dar și pentru Bitcoin. Acum, CME-ul putem să-l vedem la 66.1. Până când se deschide CME-ul, cred că Bitcoin aici va sta la 66.000, probabil în câteva ore, în vreo 4-5 ore se deschide și atunci probabil vom avea o reacție de aici. Dar ce observăm aici pentru Bitcoin? Observăm destul de clar că suntem peste toate EMA-urile, și toate moving average-urile, deoarece avem așa aici, ca să luăm pe rând. Linia verde, 55 EMA, este foarte, foarte bună când tranzacționați cripto, să vă uitați la 55 EMA, nu 50 SMA. 50 SMA este foarte bună pentru acțiuni, tranzacționează boomerii cu ea în general și merge destul de bine pentru acțiuni, pentru aur, pentru metale, forex, poate cât de cât, să zicem așa, pentru ceva analize. Ok, dar la Forex mai repede te uiți la acțiunea prețului decât să te uiți la ceva EMA-uri, dar dacă te uiți pe un time frame mai lung, azi zice că 50 simple moving average, că simplă, ok, atunci e mai bună. Dar în ceea ce privește cripto, 55 EMA mult mai relevantă din multe puncte de vedere pe toate time frame-urile și cu cât mergi mai mult în time frame, să zicem așa, de-abia atunci poți să zici, dacă te uiți pe weekly sau pe monthly, ai putea zice că 200 SMA ar putea fi mai relevant, ok? Sau 200 weekly SMA sau monthly SMA aici ar putea fi relevant. Dar pe time frame-urile mai mici, zice că EMA-urile sunt mult mai
mai decente de uitat. Deci linia verde 55 EMA, 100 EMA linia albastră, 21 EMA. Astea două dau un trend, să zicem așa, intermediar de jos. 21 EMA îți dă trendul intermediar, adică intermediar, bullish sau bearish, dacă ești peste este bullish, dacă ești sub ești bearish, ok? Avem aici 9 EMA-ul care îți dă trendul extrem de bullish, ok? Orice este peste 9 EMA este într-un trend extrem de bullish sau extrem de bearish, depinde cum vrei să o iei și unde e. Momentan, având în vedere că ești peste toate, inclusiv peste 9 EMA, care te uiți să vezi dacă trendul este foarte, foarte puternic, te uiți la 9 EMA și zici, ok, peste 9 EMA, trend foarte puternic, mai ales dacă te uiți pe weekly și imediat facem tranziția și spre regiunea respectivă. Bine, odată ce ai urcat aici, undeva pe 12, ai menținut intermediar 21 EMA și nu cu un mic wick aici, o mică închidere de candele sub regiunea asta, ai testat aici 9 EMA, imediat ai avut reacție, e bine, asta înseamnă că pe intermediar și pe timeframe-urile cât de cât intermediare și poate și mici, taurii sunt în control de aici, ok? Din regiunea asta de 6, de când am pus low, ok? Acum, ca urși să fie în control, desigur trebuie să pierzi până la 64.3, regiunea asta aici pe care probabil va fi atacată în următoarea perioadă de urși aici și desigur regiunea de 62.6, 62.8 regiunea asta. Atâta timp cât ești peste astea, n-ai ce să zici. 200 moving average e mai mult de trend, așa te uiți mai mult la trend. Pe termen mai lung, dacă te uiți de aici, de cât timp este peste, arată, ai mai avut aici o mică cădere, ai mai avut aici o mică cădere și acum ești un pic indecis, să zicem, la macro, numai dacă te uiți la 200 moving average, ok? V-am zis, cu cât este mai lungă distanța la care te uiți, e mai bine să pui simplu. Dacă e mai scurtă, e bine să pui EMA, ok? Asta ca să înțeleagă pentru toată lumea. Deci bine Bitcoin aici, dar predispus la o corecție. Dacă te uiți aici la stocasticare, da, poate să stea în lateral, asta e un oscilator. Asta ca să înțeleagă toată lumea, oscilează după preț, ok? Poate să stea în lateral aici, a mai stat și în trecut ceva timp. Dar pare că vrea să arcuiască un pic în jos. RSI-ul e un pic problema. Dacă te uiți la RSI, n-a mai fost în regiunea asta taurilor din 15 martie. N-a mai pupat, vezi? Bam, n-a mai pupat. Și acum pare că vine aproape de regiunea asta. De cele mai multe ori, când testezi pentru prima dată range-ul ăla, găsești o rejectare din regiunea respectivă. Deci da, e posibil să vedem o corecție aici de la Bitcoin la începutul săptămânii sau la final de lună, cum vrei să zici. Vorbești despre monthly mai pendelete imediat, ok? Bun, weekly-ul. Weekly-ul aici, bine. De ce bine? Pentru că ai 1, 2, 3 candele. 3 candele aici, 3 soldăței. Sau cum vrei să zici pe acest tipar. Bun, pe ce te sta 55 EMA aici, foarte, foarte frumos. Acum, ce vrei să vezi? Asta. Pentru prima dată aici, vedem în sfârșit cross între 9 și 21 EMA, ceea ce e bine. Asta vrei să vezi, ok? Și m-am mai rășit din trecut. Asta vrei să vezi în sfârșit cross-ul. Nu l-ai mai avut decât aici ai avut cross-ul negativ, ok? Undeva pe 26 august și aici ai din nou recross în regiunea asta, ceea ce destul de bine. Orice închidere peste bine, orice închidere de weekly peste 64.4, destul de bine, care poate să ducă ulterior la continuare în 68.000, ok? 68.000 e pe masă, ok? Deci 68.000 e pe masă, pare că Wi-Fi-ul sperăm să nu pice. Sperăm să nu pice, ne rugăm ca Wi-Fi-ul să nu pice. Alexandru Manea, bine ai venit pe Patreon, apreciez. Apreciez. Am primit și un mail de la FTX, mai aveam ceva pe acolo, nu știu, vreo $500 sau ceva pe acolo. Da, uite, cineva îmi zice că Fetch Market Maker DWF, da, l-am confundat cu intermute. DWF, corect. Bun. Deci pe Bitcoin asta, daily-ul pare un pic corectiv aici, ok? Daily-ul pare un pic corectiv, ar putea mâine să găsească regiunea asta. Ce cred că asta aici rămăsesem, la ce cred că ar putea urma? Ar putea urma corecție spre final de lună, adică mâine, sau chiar început, pe 1. Ar putea urma corecția în regiunea asta de aici și apoi împingere în 68.000. Cel puțin așa o văd la început de octombrie și apoi încercare la all-time high. De ce nu? Adică de ce nu? De ce nu să nu vezi încercare la all-time high aici? Acum, dacă octombrie vine în all-time high, cum poate să așteaptă toată lumea? Care ar fi nivelul? Ar fi nivelurile, să zicem așa, în care am putea să ne uităm aici pentru Bitcoin la all-time high. All-time high a fost undeva în 73.000 și un pic, ai 73.587 pentru Bitcoin, ok? Dacă facem all-time high în octombrie și sunt probabilități bune pentru asta, am putea vedea 79.088, am putea vedea 82.000, am putea vedea 86.000.
Cred că sunt șanse pe probabilități să vedem înainte de alegeri nivelurile astea de aici. Poate nu toate, poate primul, poate 78, 79, poate 80, rămâne de văzut, trebuie să vedem și bursa americană cum reacționează, dar n-ar fi exclus deloc înainte de alegeri aici Bitcoin să-ți facă all-time high. Adică ar fi o poveste frumoasă. Toată lumea se uită pe alegeri, Bitcoin face all-time high, acolo lângă alegeri, în același timp, toată lumea este pe online, toată lumea este acolo, dacă nu atunci, acum, dacă nu acum, atunci când? Asta este întrebarea pentru Bitcoin, ok? Bun. Deci ca o concluzie așa, pe o analiză primară pentru Bitcoin, time frame-urile mici corective, dacă ne uităm la un daily, dacă ne uităm la 4 ore, da, ai putea să vezi retest aici, e foarte important să țină, nu să vezi ca în regiunile astea de aici, în care, mai venit, ai retestat 21 MA și vezi ce s-a întâmplat aici. Ai avut din nou corecție sub sau aici, odată ce ai ținut, că mulți zic că seamănă foarte mult. Da, seamănă momentan, 53.000, un coregiunea de 69.000 de aici, în care țin 21 MA, 21 MA 9 și apoi ai picat sub regiunea. Adică nu vrei să vezi asta, ok? Nu vrei să vezi Bitcoin mergând înainte sub 62.7, 63.000. N-are voie. Poate maxim un week în 61.6. Maxim ce aș putea accepta aici. Dacă mergem sub nivelurile astea de aici, 61.3, 61, 68, nu mi-ar plăcea deloc, deoarece probabil avem din nou traiectorii în regiunea de jos, dar nu înclin spre asta momentan, înclin în sfârșit să țin aici și apoi să încercăm un pic mai sus. Volumele nu sunt așa mari, dar noi am mai vorbit despre volume, nici n-ai nevoie atât de mari de volume aici, ai nevoie de volume mai mare când spargi all-time high. Nu neapărat aici, în secțiunea asta, ai nevoie de volume aici să-ți vină volume, dar atât ce atingi regiunea asta. Foarte relevant pentru Bitcoin, a zice că primordial, în prima fază, 68.000, care probabil să-l vedem mai devreme decât mai târziu, poate la început de octombrie și apoi all-time high-ul, sau măcar încercări la 70 ceva de mii de dolari pentru BTC, ok? Bun. Cam asta. Deci s-a înțeles, da? Time frame-urile mici, corecție, ne-am uitat pe daily, putem să ne mai uităm pe 4 ore aici. 4 ore, binișor, dar pare indecis. Îmi pare un pic indecis aici, în nivelul ăsta. E posibil și el să vină măcar în 63.4, 64.6, regiunile astea de aici. N-ar fi rău deloc. N-ar fi rău deloc un pullback aici la final de lună, dar micuț. Mantriul l-aș vrea peste 64.7, l-aș vrea și desigur o să ne uităm miercuri să vedem cum s-a închis aici această lună. Ne întoarcem. Deci, octombrie putem să observăm 2023 bullish, 2022 bullish, 2021 bullish, 2020 bullish, 2019 bullish, 1, 2, 3, 4, 5. Ultimii 5 ani bullish aici pentru BTC. Ultimul a fost 2018, care a fost an de bear. Ăsta a fost an de bear aici și apoi am avut încă 3. Deci în ultimii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, în ultimii 9 ani, aici am avut doar unul roșu, să zicem, pentru septembrie și apoi am mai avut 2014, care la fel an de bear aici, ok, pentru BTC. Pentru octombrie. Deci octombrie bun aici. Octombrie foarte, foarte bun. Noiembrie, pe de altă parte, un pic mai împărțită treaba. Putem să vedem 2021-2022 destul de bearish, 2023 cât de cât bullish aici. Decembrie la fel destul de împărțit. Teoria e că da, asta cred și eu, octombrie ulterior va închide pe verde, probabil va avea o reacție în all-time high, dar probabil la final de lună vom avea o corecție. Poate vom vedea 78-80 de mii, 80 ceva de mii și apoi ne vom întoarce în 70. Zic, la zona asta. O să mai fac un grafic similar cu septembrie, dar am nevoie de un pic mai multe date, cel mai probabil mâine, ok? O să fac ceva similar. Dacă septembrie am avut bearish la început bullish, este posibil să fie bullish și bearish spre final, dar închiderea tot pe verde. Hai să punem și un pull aici. Cum se închide octombrie? Nu știu, voi trebuie să faceți voi analiză. Eu v-am dat opinia mea, imediat acum punem și un pull aici. Similar ca septembrie, la fel, dăm așa o dată, start pull. Și spunem așa, octombrie, cum va închide? Cum închide? Ups, 2 secunde. Nu mai pot să ies, am dat din greșeală. 2 secunde, să sperăm că nu se întrerupe live-ul. Bun, gata, l-am făcut. Bun, octombrie, cum închide? Verde.
roșu. Și imediat vă arăt. Deci verde și roșu, puteți să începeți votul. Începeți votul, uite-l aici, ok? Începeți votul, ar trebui să vă apară. E verde sau roșu? Octombrie, cum închide? Verde sau roșu? E simplu, nu? E simplă întrebare. Puneți aici. Bun. More data, zice highlight. More data, trebuie făcut NFT. Da, așa zic și eu. Poate facem un tricou. Ați vrea un tricou cu more data? Avem aici oricum ceva tricouri, dar ar fi unul bun și cu more data și cu un Jerome acolo pe el, nu? Dacă dăm aici pe danielniță.ro, pe care puteți intra. Aveți aici cu Moon Baby, cred că este momentul, mai ales pentru octombrie, dar nu Hanorak, da, pentru Hanorak e octombrie, corect, aici până și în România o să fie frig în octombrie, aveți aici Hanorak, aveți și tricouri, desigur puteți dormi în ele, tot le aveți aici, desigur cu aici până la final, le găsiți pe toate pe site, numai dacă accesați linkurile de mai jos, ok, bun. Deci, s-a înțeles sau nu s-a înțeles? Asta este întrebarea. S-a înțeles sau nu s-a înțeles analiza pe Bitcoin? Da, e termen scurt. Posibil să vedem o corecție la începutul de săptămână, la final de lună. Vedem cât se duce. Eu zice să măcar să mențină 64, 5, 64, 6 la nivel de monthly, e ok. Dacă zice și mai jos, nu este o problemă să nu se ducă mai jos de 61.800, 61.000, 68. Acolo e o problemă și acolo putem discuta ce s-ar putea întâmpla cu Bitcoin dacă din nou să tranziționăm spre regiunile respective. Taurii sunt în ce în ce mai exuberanți, deci o corecție micuță ar trebui să vină și pentru ei, înainte, să zicem așa, de un potențial all-time high. Sau, Daniel, o părere despre Hart, te rog, facem, cum să nu facem. Hart, apropo, s-a verificat pe CoinMarketCap și să ne uităm aici. CoinMarketCap. Dacă mergem rapid, ne uităm pe Hart, îl căutăm. Știu că mulți în comunitate cereau asta la un moment dat, ca Hart să fie verificat. Ceea ce, da, e normal ca orice proiect să fie verificat. Și vedem aici, Circulating Supply-ul, bam, este cu bifă și în sfârșit putem vedea self-reported market cap aici, 5,5 cred că miliarde aici, adică 71,6% din supply, poate dăm un zoom, ar trebui să vadă mai bine pentru toată lumea cu un zoom aici, nu? Bun. Da, uite, 71,6, cred că pe zoom se vede mai bine. 71,6, total supply 6,25 miliarde, cred, da, miliarde ar trebui să fie, iar max supply 7,8. Asta a dus desigur prețul Hart să urce. Oricum eram bullish pe Hart, dacă țineți minte din live-ul precedent, am zis că urcă peste 1 cent, cel mai probabil, iar eu am văzut că și el a început să urce. Asta înseamnă că ecosistemul pare că începe ușor să-și dea drumul aici și ar fi normal să se întâmple asta, mai ales acum spre final de an și echipa încă lucrează din ce am văzut, adică din ce m-am interesat, încă se lucrează foarte, foarte mult la proiect. Deci e bine a zice pentru Humans că s-au verificat în sfârșit, ok? În sfârșit, deoarece aici n-aveai această bifă de verificare. Bun, Robert zice mulțumesc, cu plăcere, da, e bine, e spre bine, îl analizăm un pic mai târziu, încă arată bine, trebuie să mențină acum, dacă ar menține 1.3 aici, așa ca o mică pară, dacă ar menține 1.3 aici ar fi perfect, deoarece apoi probabil urmează 1.6, 1.8, 1.9. Și pe urmă orice e posibil în ceea ce privește Hart, mai ales peste zona de 2 cenți, ok? Nu prea mai are rezistență peste regiunea, dar poate ne uităm un pic mai târziu, ok? Vă reamintesc, toate linkurile le găsiți în descriere, tot, inclusiv NordVPN, unde aveți până la 70% discount, plus vă puteți răzgândi după prima lună aici, găsiți în descriere. Bun. Deci pe Bitcoin asta, da? Deci asta pe Bitcoin aici. Hai să facem un mic overview, deja o oră și 2 minute, ne-am încălzit un pic de tot. Mergem pe Bubbles, să ne uităm să vedem cum arată toată piața, ok? Și le luăm la rând aici. Ia uite cât de frumos arată FTT-ul. FTT-ul plus 68,5% aici pentru FTT. Fenomenal. Revine FTX-ul plus FTT. Mai am ceva foarte, foarte puțin, îți dai seama, FTT aici 2,34. E posibil și ăsta să ducă în 5,6 la un moment dat. Aici nu știu cât a fost în top. Cred că topul a fost 50 la un moment dat pentru FTX, FTT. Când a picat sub 20 l-am și shortat. E poveste lungă. Aia din 2022. Destul de veche, să zicem așa, pentru FTX. Dar uite pump aici, SEI și SUI au același market maker, adică cel puțin așa o văd. Uite, SUI plus 12%, 1,83, extrem de bine. SEI aici, pe de altă parte, la fel, 0,51, la fel, același pump de la 17%, mai mare, deoarece are market cap mai mic decât SUI, cel mai probabil. Dar probabil au același market maker. ENA aici, foarte, foarte bine, 39. Ce s-a întâmplat cu ENA?
de creștere. Am un preț mediu pe ENA undeva în 30 de cenți, deci a trecut și asta pe profit aici. Vezi, așteptarea dă rezultate, DCA dă rezultate, toate dau rezultate dacă ai suficientă răbdare, inclusiv BIM mi-a trecut aici pe plus, Fetch e deja pe plus de ceva timp, Render e pe plus de ceva timp, aici 666, mai rămâne ULD, încă nu l-am trecut aici, mai rămâne și ăsta să ajungă pe profit și este bine, cum s-ar zice, ok? Dar hai să ne uităm la ENA. Mergem pe cripto aici și ne uităm ce s-a întâmplat cu ENA. Ne uităm un pic ce s-a întâmplat aici cu ENA, deoarece e relevant. E relevant. V-am zis, dacă vine bull market-ul, așteptați-vă de la ENA performanță. Așteptați-vă performanță, ok? Bun. Hai să ne uităm unde e. Uite aici pe Ethena. Dăm un zoom. Ethena a anunțat lansarea USTB, un stablecoin complet colateralizat susținut de BlackRock Build. Ăsta este un fond de-al lor, în parteneriat cu Securitize. Sursa aici când vedem Cointelegraph. Important, ok? Deci BlackRock se bagă pe Ethena și vor să construiască împreună un stablecoin colateralizat. E oare bullish? Nu știu. Zic, e oare bullish sau nu e bullish, având în vedere că BlackRock deja s-a băgat din nou aici pe ENA? Eu zic că da și asta reflectă și în preț. Zicea cineva dacă găsim o corecție, am zis că cel mai probabil prima dată pe ENA vom vedea 50 de cenți și de-abia apoi vom vedea corecția pe Ethena. Bine aici pe Ethena, bine. Posibil să-ți confirme un bottom aici, ne uităm un pic mai târziu pe Ethena. Îmi place ceea ce văd, prețul mediu 30 de cenți. Dacă se întoarce sub 30 de cenți, vedem. N-aș vrea neapărat să vând Ethena. N-aș vrea neapărat, aș vrea poate să mai adaug în momentul dacă se duce sub 30 de cenți. Arweave. 23,73, Arweave și ăsta este pe plus aici, chiar foarte, foarte bine stă atâta timp cât e peste $20. Ce mai vedem aici? SUI, extrem de bine, cred că un 70 ceva, fac cap de la portofoliu mâine. Inclusiv pe acțiuni, inclusiv pe cripto, inclusiv pe cripto de risc, toate vor veni pe Patreon mâine, ok? Deci mâine, cel mai probabil la final de lună, maxim pe 1. Maxim pe doar ce mai am ceva de lucrat la ele, dar încerc să le fac constant și în fiecare lună să vedem cum stau pe portofoliu. Țineți cont că mereu anunț când intru, când ies, care sunt prețurile medii, totul super transparent. Deci e foarte, foarte important să avem transparența asta, foarte important, aș zice, și țin foarte, foarte mult la ea. Theta aici, 1.49, 1.5, Theta a trecut și asta pe sub radar și au pus Edge Cloud-ul pe telefon și poți să rulezi un nod. Nu l-am încercat, ce-i drept, dar am auzit, adică de la ei, că se poate, ceea ce e bine. Orice se duce spre zona asta de telefon, de device de genul ăsta, e excelent, ok? Deoarece acolo vrei să meargă blockchain-ul în final, ok? Deci bine, aici merge un pic pe sub radar, cred că la un moment dat vor da și ei drumul la treabă cei de la Theta și aici mă refer la token. Chainlink, 12,65 aici pentru Chainlink, multe se construiesc în spate pentru pe Chainlink, pe Oracles, pe toate astea. Cred că va rămâne destul de relevant în continuare, mai ales când va veni partea aia de Real World Assets. Bun, am fost acum la Barcelona, la conferința din Barcelona, mult mai multă lume ca anul trecut, focusul, concentrarea Real World Assets. Cam majoritatea erau în gură cu asta, adică ăla era focusul primordial, că veneau din Web 2, că veneau din Web 3. Nu contează, ăla era cum facem îmbinarea, cum facem tranziția, cum tokenizăm, care sunt legile, care sunt alea. Toată lumea se uită în momentul de față pe asta, pe Real World Assets și mi se pare foarte, foarte important. Am întâlnit și români la conferința respectivă și mi-a plăcut să vorbesc cu fiecare în parte la conferința din Barcelona, care a fost mai mare și mai mulți oameni decât anul trecut. Anul trecut, nu era nici sentimentul prea bun. Apropo de asta, o să fie o conferință și în România, în care o să am și un cod de reducere pentru voi și un giveaway. Ok? Giveaway probabil o să fie pe Discord, deci aveți Discordul în descriere. Intrați pe Discord, o să fie un giveaway probabil mâine cu vreo 5-6 bilete VIP, nu știu, poate mai multe, rămâne de văzut, la AI Expo, imediat, AI Expo Europe. Ăsta. Nu știu dacă ajung, nu cred, din păcate, dacă era o săptămână mai târziu, probabil aș fi ajuns.
Dar ăsta, AI Expo Europe aici, octombrie 6-7, vin multe companii mari aici. O să vorbească despre AI, multe companii mari, în 6 zile o să fie. O să vedeți biletele aici, o să vă dau un cod de discount, cel mai probabil mâine, intrați și pe Twitter, doar ce o să dau codul de discount și acolo, dar și pe Discord, ok? Plus giveaway pe Discord pentru comunitate, multe, uite, Intel aici, Adobe, Salesforce, JP Morgan Chase. E interesant, eu aș fi mers, uite, attending companies like Google, Microsoft, IBM, Salesforce, JP Morgan, avem și, asta cred că este aici, Intel, Adobe, bun, am zis mai devreme Adobe, bun, multe companii pe AI aici, zice, inclusiv, văd că Superbet e attending, nu știu ce vor să facă cei de la Superbet pe AI, Humans, le puteți găsi aici, mi se pare interesant și oamenii care vorbesc îi puteți găsi aici. Din păcate nu o să ajung, nu o să fiu prezent aici, am alte chestii de făcut, ok? Dar mi se pare interesant aici, intrați pe Discord și mâine o să aveți un giveaway plus un cod de reducere 50% dacă vreți să mergeți la această conferință organizată în București, nu la Radisson. Știți foarte bine că ne-a mers foarte bine pe aceste conferințe organizate de cei de la Crypto Expo. Dacă țineți minte, în martie a fost all-time high-ul și eram la o conferință în care m-am întâlnit cu mulți dintre voi din comunitate și acum apare că era organizat ceva și iar mergem la all-time high, nu știu ce să zic. Următorul, cred că Crypto Expo Euro va fi în martie sau ceva, habar n-am. Nu știu dacă ajung la Binance Blockchain Week, rămâne de văzut, e pe 30, cred că pe 30 octombrie, 30-31 octombrie, mai e și ce organizat de la Multiverse X, nu? În Germania, cred că München. Nu știu dacă ajung, sincer. Rămâne de văzut. Vă zic dacă e. Bun. Mai departe. Salut, scurtă analiză Harmony One, la de vreo 2 ani prin portofoliu. Poate ne uităm un pic mai târziu. ETHW a scos capul, dar cred că s-au săturat, avem să aștepte ETH să crească. Imediat facem tranziția și la zona de ETH. Doar o oră și 9 minute. Mai avem o oră și ceva, cel puțin pe acest live. Conferința din Amsterdam nu mi-a plăcut, adică nu știu de ce aș merge neapărat, deoarece am fost la ultimele 2 ediții, nu pare nimic nou. Nu par nici speakeri așa mai relevanti, că nu știu dacă o să ajung, că e săptămâna viitoare, nu? Bitcoin Amsterdam. La Amsterdam acolo. Azi că și FCSB-ul a bătut. Bun, Bitcoin Amsterdam, cred că ăsta e, nu? Da, nu cred că o să ajung. E pe 90. Pe 90 octombrie. Pe 90 octombrie puteți vedea aici la Amsterdam. Nu cred. Când pică ea? Stai să mă uit. 2 secunde. Să mă uit aici să văd. Când pică 90. Ia. 90 pică miercuri. Deci în zi de live. Miercuri, joi. Nu știu, sincer, nu știu dacă ajung, dar nu sponsor agenda, hai să mergem la speakers. Cine vorbește la această conferință? Jack Mallers, pe care l-am auzit vorbind la Miami. Elizabeth Stark, Lightning Labs, nu mi se pare un nume atât de important, cel puțin momentan. Adam Back, pe care l-am mai văzut și l-am mai ascultat și îl respect destul de mult. Ok, ăla trebuie să fie cap de afiș aici. Maya Parbaho, Pierre Rochard, Joana Cotar, Abubakar. Nu știu, adică nu... Line-up-ul nu e cine știe ce, ok? Nu e cine știe ce aici la conferința asta. Probabil o să merg la cea din Las Vegas, cred că o să fie mai. Cea din Las Vegas, cred că aia o să fie destul de mare, aș zice. Poate dacă Trump câștigă, cine știe, poate vine și la aia din Las Vegas, având în vedere că este în SUA, dar nu avem mari persoane. Nu știu, nici panelurile nu m-au atras de mult, adică putea să facă mult mai multe lucruri bune. Bun, trecem peste partea asta, ne întoarcem la ale noastre și ne uităm aici înapoi, vedem ce mai urcă, ce mai pică. ENA, care s-a întors foarte. Uite, ENA are capitalizare de 756 de milioane. Vi se pare mult? Mi se pare mult această capitalizare aici pe Etena? Mie nu. În niciun caz, având în vedere că 60 de miliarde, 65 de miliarde de avut Cardano în 2021. Deci nu. Lui, în momentul de față, are cât? 4,9, aproape 5 miliarde. Mi se pare mult? N-aș zice.
Dacă ăsta este un layer 1 care chiar va aduce zona aia de aplicații și vă ziceam, dacă e un layer 1 care poate să vină puternic din spate pe zona de aplicații și nu meme coin-uri, este SUI aici. SUI, ok? Deci se poate vedea, au în spate toate fondurile, au în spate tot marketingul, au și pe roll ball, iau cu toți ăștia, ok? PLS-ul 9,2 aici, PIX undeva la 3,8, FTM undeva la 6,8, AVE undeva la minus 2,5, aici Atomul încă $5, dar probabil l-am vrea mai sus măcar în 6,2, AMX-ul scoate și un pic capul, Starknet aici 0,48, dacă urcă peste un 0,5 ar putea confirma un bottom în regiunea asta, iar BIM stă foarte, foarte bine, aveți și top 200-le. Uite, Priver zice că deja o să fie prezentă la Las Vegas, scrie 27-28 mai, nu? Pe acolo? Sigur acolo e? Credeam că e la început de lună. ETHW, vedem 38,6, aici ETH-POW un pic pe urcare, FTT-ul era mai devreme în top 100, a picat din top 100, ETH-FI, Luna, Terra Luna am ceva Terra Luna foarte, foarte puțin. Aici știți visul meu cu Dan Diaconescu, care apropo se întoarce în februarie în forță. OTVVV. Cică Luna clasică am și pe asta ceva aici, inclusiv ceva USDC, USDTC, cred că așa era, USTC, da. MOP pe urcare, GMT-ul, NFT un pic safe, un pic pe corecție aici, NS undeva peste 20 dacă ar închide ar fi excelent. Bun, acum că am mers aici pe cripto aici, hai să ne întoarcem un pic, să vedem ce s-a mai întâmplat cât am lipsit, că miercuri n-am avut live deoarece eram în Barcelona și Wi-Fi-ul era foarte, foarte rău, foarte, foarte rău. Bun, hai să vedem ce s-a mai întâmplat aici. Conform unor rapoarte, CZ urma să fie eliberat. Ce a fost la MCZ aici? A și dat un tweet, puteți merge la el să vedeți ce tweet a dat. A zis good morning, dacă avem timp ne uităm un pic mai târziu. Base a depășit pragul de 2 miliarde în total value locked, a înregistrat o creștere de 370% year to date. Base știm foarte bine că folosește ETH, ce din nou este bine, este un plus. Acum Base se poziționează ca al doilea cel mai mare optimistic rollout după arbitru. Deci este al doilea după arbitru. Am avut arbitru, destul de slabă performanța arbitru. Bun, Donald Trump cere ca Nancy Pelosi să fie urmărită penal pentru sancționare pe bază de inside trading aici. Îți dai seama că ar face orice Donaldinho. Visa is being sued by the Department of Justice. Think of that. Nancy Pelosi sold vast amounts of Visa stock one day before the big lawsuit that we all read about a few days ago. Ok, bun, mai departe. Banca Melon a primit aprobarea SEC pentru a oferi servicii de custodie a criptomonelor. Vă ziceam de asta, ok? Vă ziceam că orice bancă, cel mai probabil în următorii 5 ani, va avea custodie pe Bitcoin, inclusiv în România. Cel puțin asta este betul meu. În următorii 5 ani. 5 ani. Și vă că criptomonele nu sunt privite foarte bine, nici măcar în prezent în România, dar o să vedeți cum o să li se bage pe gât. O să zică, ia cu pâine. Ia pâine, ia Bitcoin cu pâine, ia mănâncă niște Bitcoin. Bun, mai departe. Gary Gensler, Bitcoin nu este un security, mulțumim Gary, mulțumim, ne-ai deschis mintea, De Etena, am zis, aceste țări dețin acum 2,5 în oferta totală de Bitcoin aici, putem să observăm țările și avem un new entry, Bhutan, deci Bhutan poate, România nu poate, deci Bhutan în momentul de față are, țineți-vă bine, 30% din GDP în Bitcoin. Cum au făcut? L-au minat. Nu ca USA, China și cu UK aici care l-au sequestrat. Nu, Bhutanul l-a minat. A minat Bitcoin, ok? Bhutan. Călugării din Bhutan mai făceau rugăciune, bam, mai minau un BTC-ul. Cam asta făceau călugării din Bhutan, care se vede acum au urcat pe locul 4. Germania, Danke Schön, aici le mulțumim că au vândut la 55.000 și au plecat și n-au lăsat în pace. Foarte, foarte bine. ETF-ul IB, ETF-urile cumpără în continuare, BlackRock cumpără în continuare, inclusiv ETH a început să miște un pic, dacă vreți ne uităm. Altceva, aici asta nu cred că ne mai interesează, OpenAI se duce public, cică, rămâne de văzut, 150 de miliarde de dolari, e posibil să ducă public sau ceva privat, să mai fie non-profit aici. Asta mi se pare tare. Lui Mark, ați văzut-o pe asta cu Mark Zuckerberg? Acum am văzut de ce. Știți că mai era atunci în septembrie, era toată lumea. A vândut Buffett. Warren Buffett a vândut tot. Ne ducem la zero. Că a vândut Buffett și stă pe 279 de miliarde. Clar vine cea mai nasoală de asta zi, recesiune din istorie.
Buffett a vândut Apple pentru că Apple nu prea... Ați văzut ultimul telefon Apple? Nimic, am mai adăugat un buton pe stânga, spre deosebire de Huawei care îți face flip în 3 și au o tehnologie foarte, foarte mișto, Google Pixel sau altele, Apple a venit cu o nimica toată. Și probabil Buffett știa. Probabil Buffett știa și a zis, bă, cine era din Apple? Dă, că nu. Și acum vine marca aici și ne arată ce credeam eu că o să fie următoarea revoluție în partea asta de tehnologie. Ochelarii ăștia, dar desigur cu hologramă. Și sunt destul de aproape de momentul ăla, având în vedere că ochelarii ăștia încă sunt în prototip. Nu l-au scos, ok? E încă în prototip, dar e foarte, foarte aproape, va costa între 200 și 500. Okay? Cum arată? Cam așa arată. Uite. Sharp enough to pick up details. Bam, nu dăm pe sunet, doar vă arăt așa. Bun? Așa ar arăta, știi? Adică frumos. Ce a făcut Apple? Țineți minte, nu? Au pus să-ți pui VR-ul ăla pe creier, pe cap, să ai nu știu ce acolo, să te uiți pe cap cu el. Na, ochelar, tată, așa. Am făcut cu tehnologie nano, cică ne-a zis Mark Zuckerberg aici. Tehnologie nano. Deci e clar, ăștia au descoperit ceva. 10 ani au lucrat la asta. Asta mi se pare tare. Uite, asta. Jarvis. Buf. Asta, tata, asta mi se pare interesant. Asta mi se pare ceva ce Apple trebuie să facă. Uite, ți arată aici toate astea și zice ce poți să fac cu astea și îți faci o rețetă singur. Asta e viitorul. Copiii care acum au 15 ani vor mânca asta pe pâine, ok? Vor mânca asta pe pâine. O să-i vedeți pe stradă. Ca în Iron Man. O să fie niște mici Iron Man. Bam. Trist, n-ai ce să faci. Așa va fi. Acest device va fi implementat și la nivel o să-ți pun aici pe mână o chestie și o să poți să-l controlezi faci așa, bam, controlezi, știi? Dacă faci de 2 ori așa, nu știu, dai un telefon, dacă faci așa, îți controlează impulsul până și la creier, știi? Ar putea să ajungă să-ți controleze impulsul ca să controlezi tot din creier. Cum ar fi o implementare Neuralink cu asta? Ar fi a merge într-o zonă destul de interesantă. Dar din nou, asta mi se pare interesant. Meta cred că are o șansă să concureze acolo cu giganți. Oricum e încă destul de mare. Țineți minte și Meta. Țineți minte, eram în 2022. Meta, picase toată lumea. Gata, s-a dus cu Meta și v-am zis, Meta nu degeaba s-are branduit Meta. Ăștia poate să cumpere companii, ăștia au bani, poate să facă tehnologie nouă, chestii și am zis, cumpăr Meta. Și în momentul de față dețin Meta. Am vândut o parte, regret un pic, nu foarte, foarte mult că am vândut. Dar cred că Meta ar putea ajunge acolo, ar putea ajunge între top 3, ar putea ajunge acolo la 2, 3, 4, 5 trilioane la un moment dat. Eu ziceam pe Twitter că poate și peste Apple, dar rămâne de văzut. Apple nu mai vine cu nimic nou, asta e problema lor. Telefon, am înțeles. Altceva, mai aveți? Altceva mai aveți? Nu știu, avea un prototip de mașină, nici ăla n-a venit. Bun, deci... Asta mi se pare tare, asta mi se pare știre și văd ce Mark Zuckerberg aici cum l-au construit cu nanotech. Uite, nanotech, uite așa se vede, din 11.000 de particele, 11.000 de chestiuțe, 11.000 de... tare. Da, ei mai iau Ray-Ban, cei de la Meta, știi că să mai iau și Ray-Ban-ul ăla, la care tot așa, puteai să faci streaming din ochelari, toate cele. Acum pare că ăsta e next level, asta mi se pare next level. Deci asta chiar mi se pare tare. Și ziceam, cineva va face prima dată holograma cât de cât reală și pare că Zuckerberg din ce în ce mai aproape să facă asta, va fi câștigătorul. Altceva, nu. Ce mai poți să faci? Am venit de la Huawei și am împărțit telefonul în 3. Am înțeles, din 3 îl faci tabletă. Dar nu e ceva revoluționar, ok? Nu e nou iPhone ăla din 2007 când a venit... și l-a prezentat pe scenă tot unul. Nu e acel moment. Ăsta poate să fie acel moment. Bun, trecem peste PayPal aici. Conturi de afaceri poate să dețină criptomonede și asta mi se pare big. Visa va colabora cu băncile pentru a testa utilizarea tehnologiilor tokenizate, deci totul este despre tokenizare și real assets, după cum v-am zis, la orice conferință. Arc aici am vândut săraca Katie Wood, nu știu, cred că au luat-o ăștia la ochi sau ceva, mereu când face o mutare, bam, pare că lucrurile se duc în direcția opusă. Aici, bun, Europa aici pe Polygon, tot tokenizare, v-am zis, prima piață clonată în Europa pentru active reale tokenizat pe Polygon, Asetera. Aici totul este pe tokenizare în momentul de față, e destul de clar. Bun, cam atâta. Zice Caroline, uite, fosta iubita a lui Sam Bankman a fost condamnată la 2 ani de închisoare pentru implicarea sa în frauda de $1 miliard, care a dus la colapsul FTX. Deci, uitați-vă la tipa asta.
Deci tipa asta a luat 2 ani. Cum a luat 2 ani? Păi a trebuit, țineți-vă bine, a trebuit să renunțe la 11 miliarde de dolari. Da, ați auzit bine. Deci tipa asta de aici avea 11 miliarde de dolari. Tipa asta pe care asta pe care și a trebuit să renunțe la ăștia 11 miliarde de dolari pentru a primi doar 2 ani. Doar 2 ani, ok? Plus, de asta ce a sifonat. A sifonat asta tot, adică uite la tot a sifonat cel mai probabil. Pe Sam, pe ăla, Trabuco nu mai știe nimeni de ele. Cred că și ăla are vreo 20 de miliarde. Îți dai seama câți bani avea Sam Bankman de fapt. Cred că avea 100 de miliarde plus. Adică eu cel puțin așa cred. 100 plus. Dacă asta avea 11 miliarde bani. Deci dacă asta avea, tu-ți imaginezi cum arăta un miliard de dolari. Da 11. Da 100 de miliarde. Vai. Îți dau seama câți bani. Îți dau seama că de ce să simțea Sam Bankman invincibil? Zicea, băi, eu am 100 de miliarde. Cine poate să-mi... Cine? Mă duc la... Îl plătesc pe ăla, îl plătesc pe ăla și a venit să zic. Și-a dat un tweet. Nu l-a luat reglementarea. Nu l-a luat ăla. Nu l-a și a venit să zic un tweet. A explodat. Tare. Se vor face filme, asta clar despre asta. Bun, ceva autism, ADHD, bla bla bla. Nvidia și Alibaba au intrat un parteneriat. Aceste acțiuni, încă o dată, vă ziceam, acțiunile din China, uitați-vă pe ele. Anul ăsta probabil bată-mă. Baba, nu mai zic, hai să ne uităm pe Baba. Ne întoarcem la cripto imediat. Hai să ne uităm pe Baba aici. O am în portofoliu. Aș vrea să adaug un pic mai mult, dar nu e timpul pierdut. Dar da, așa arată un bottom aici. Dacă mai țineți minte la Baba, aici, formațiunea de subsol, da, a atins-o perfect. A atins perfect și bum, 107, închidere foarte, foarte bună aici, doar ce parteneriat. China, momentan, pompează lichiditate în piețe, vine și parteneriatul dintre Nvidia și Alibaba și se întâmplă asta. Peste 120 începe bull market-ul pentru Alibaba, care probabil se va duce spre all-time high. Da, din nou, dacă ar face un pullback aici, bun, până și NIO. Și știți foarte bine cine mi-a validat teoria și cine a pariat big pe China și probabil a văzut același lucru ăsta, Michael Burry. Nu că m-aș ridica eu la valoarea care investește Michael Burry, dar măcar așa, că am văzut și eu ce a văzut el, să zicem așa, în sfera asta. Dar și NIO aici, NIO l-aș fi vrut un pic mai jos aici, pentru încă un buy, dar nu e rău. Adică uite și închiderea pe NIO aici, excelentă. Dacă ne închide peste 7, ți-ar confirma și asta un bottom. Momentan încă se joacă o corecție aici în zile viitoare. Dar uite și volumul aici pentru NIO. NIO, care merge bine. Contrar aparențelor merge bine, adică an peste an la nivel de earnings, toate cele extrem de bine, extrem de bine. La 11 miliarde îți faci ce față vrei, zice Tiv Iulian. Cu fața e normal că a sifonat tot. Hai să nu luăm de fața ei, dar da. Cam așa e. Bun, puteți să vă mai uitați și voi la știri în timp real. Aici le găsiți pe Crypto aici, fix așa, Crypto aici, dați follow la această pagină, deja peste 3000 de persoane aici, dați follow deoarece în timp real, bam, se postează, se rupe. Bun, ne întoarce. Mai avem ceva aici de văzut. Dacă nu, mergem și un pic pe acțiuni și apoi mergem la ETH, iubirea noastră veșnică. Acum cred că se aude bine, auzi. Iubirea noastră veșnică. S-a auzit bine sau repet de 15 ani? Se aude așa, că unii zic că se aude din cadă, unii zic că se aude din canal, unii zic că se aude bine, dar de unde se aude ETH trebuie să performeze, că dacă nu, am pus-o. Bun. Mai mergem și top 300? N-are rost să mergem în top 300 aici. Love you too, Alex. Bun. No gay. Doar așa, de brotherhood. Bun, USTC-ul vedem aici 25.9. Bitcoin, nu știu ce Bitcoin este ăsta. Harry Potter, Obama, Sonic, Kino. Deci cresc toate păcările astea. Giga aici, Chex aici. Ok, nici n-are rost să ne mai uităm. Hai să ne uităm pe altceva. Ne uităm pe dacă răspunsul era acțiuni, da. Ne uităm cum s-a închis vineri aici pe cam așa ceva. Uite, îmi dă niște hamsteri de la Albert Heijn. Îi luăm? Uite, nu-i vedeți voi, dacă facem așa ar trebui. Nu se vede că e peste cameră. Mi-arătau aici niște hamsteri, bla bla. Bun, avem aici pe acțiuni. Acțiunile cam așa, dă un pic zoom, nu foarte, foarte mult, dacă se vadă mai bine. Microsoft minus 0,76, Nvidia 121 aici, un pic pe cădere, toată partea de semiconductori a avut aici reacție negativă.
Apple 0,12 un pic pe plus, Google 0,89 încă se ține bine, Meta minus 0,09, dar totuși 567 destul de bine, Amazonul aici destul de slab, Tesla 260 se ține în continuare destul de bine, partea de energie și ea destul de verde, cu financials bine aici, JP Morgan destul de ok, dar pare cât de cât împărțită, neutră cât de cât. Dar ar putea duce, dar mâine nu cred că e vreo sărbătoare ceva la american, nu ar trebui să deschidă bursa americană, deci posibil să vezi ceva volatilitate, începând, nu știu, în vreo 2-3 ore. În vreo 2-3 ore ar trebui să vezi. Bun. Deci așa arăta și bursa. Vă reamintesc că aveți aici butonul de like, nu știu câte like-uri sunt, o să dau un refresh un pic mai târziu, dar aici îl puteți găsi. Bun. Închidem și asta, că nu ne interesează, lăsăm doar live-ul, închidem și Twitter-ul. Pe Twitter, apropo, mă găsi și pe mine aici. Real Daniel Niță, suntem pe negru. Vă place mai mult așa, pe black, pe negru sau vă place white pe Twitter? Vedem. Mai schimbăm un pic dinamica. Mă găsiți Real Daniel Niță. Real Daniel Niță, pentru cine nu știe, am cumpărat aici 10.000 de pizza cu un Bitcoin pe data de 22 mai, aici de Bitcoin Pizza Day, la Vintage, ok? Și la acest tweet a dat desigur și CZ retweet și putem să-l vedem aici pe CZ. Bun, pe CZ care a zis Legend. Apropo de CZ, putem să ne uităm aici la CZ, putem să ne uităm că a dat, care este în continuare co-founder former CEO la Binance aici, putem să ne uităm că a dat tweet-ul ăsta, Good Morning, care a dat 13 milioane de vizualizări aici și 191.000 de like-uri. Iar apoi a dat din nou retweet la asta și a zis Good morning, the food tastes so good and what a luxury to be able to have more than one piece of fruit per day. Deci avea doar un fruct pe zi. I know some of you may have a lot of questions, I won't have all the answers, zice aici. Zic că majoritatea dintre noi avem multe întrebări, dar probabil nu o să am toate răspunsurile. Let me chill for a bit, adică vrea și el un pic să se liniștească, then figure out the next steps și vedem ce se întâmplă mai departe. There are always more opportunities in the future than there were in the past. Mai multe oportunități în viitor decât în trecut, ceea ce este normal. I want to thank everyone for your support, it means a lot to me and keep me strong in the darkest moments. Mișto. A few quick updates. Jiggle Academy, nu este Jiggle Academy, este Jiggle Academy. Interesant nume, foarte, foarte aproape de Jiggle. Has been going well, bla bla, deci se va concentra pe partea asta de educație și investiții în blockchain, technology, AI și biotech, ne zice el aici. I'm a long-term investor who care about impact, not returns. Frumos. I also dedicate more time and funding to charity and education. I have some rough ideas, still working on my book, descrie și el o carte, la fel ca toți care intră în închisoare. Deja 2 pe 3 aici gata. Writing a book is a lot more work than I anticipated, but we'll see this one through. Bun. Și Binance pare că merge bine fără el. Deci, da, e bine. Nu știu dacă va ajunge la conferință, dacă ar ajunge CZ, poate aș face un efort să ajung la conferința din Dubai. Bun. Hai să ne întoarcem. Acum, am zis că ne uităm la ce? Cristian Vintilă. Welcome to the moon, baby. Welcome to the moon. Ceva energie pozitivă pe chat, toată lumea să dea niște energie pozitivă pe chat. Orice, nu știu, o literă, o cifră, orice. Bă, energie pozitivă, ne trebuie energie pozitivă. Să putem duce luna octombrie, care o să fie una de o bubuială de aia fenomenală, sau nu, sau o să fie de o lună în care o să zicem, Doamne, cu ce-am greșit, dar am investit în criptomonede, că asta am zis până acum. Au râs ăla, a râs ăla, iar investesc ăștia în criptomonede, iar îți pierzi bani, iar îți pierzi. Bun, energie pe chat, se poate vedea energia pe chat. O putem pune aici ca să o vadă toată lumea, dacă ne lasă și YouTube-ul. Puțin energie pe chat ca să mergem la ETH. O scoatem noi din bear market dacă nu vrea să ia, să ia. Îți dai seama, o scoatem noi, o scoatem. Bun. Go, go, go. Energy, ETH. Da, ETH, facem energie pentru ETH să spargă în sfârșit all-time high. Nu? Asta zic. Bun. Mai departe, Tia, Bags, be ready, Cash, be ready also, zice aici OG Borg. Să ne uităm. 1000 de like-uri, 1001 de zile, 1001 de nopți. Avem aici Cristian Vitilă care a dat upgrade la Moon Baby și mulțumesc pentru asta.
Bun, 500 de K, zice Ionuț. Lasă să ne spui ceva despre One Inch. Facem energie pozitivă, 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 ETH sau ETH la care vreți să ne uităm? October sau October? Ce facem? Uite, mulți zic 81% verde. E de bine sau e de rău? Nu știu. Stancu, Ionuț, Adrian a dat 10 Danielță membership. Lăsați comentarii pe chat și poate primiți membru. Să înceapă petrecerea. Începem cu energie, nu? Finalul de luna septembrie cu energie pozitivă, începutul de octombrie cu energie pozitivă și poate, cine știe, scoatem și la coincident din ceva, habar n-am. Din Joben. Bine, October, hai tată cu pamce cineva aici, like, Evo, ne uităm și la Evo, multe altcoinuri sunt poziționate bine. Sunt poziționate bine. Rectomber, zice cineva aici, da, uite, 80%. Bă, 80% cam mult, 1036 de voturi. Votați aici, votați. Hai pe vot. To the moon and back. Sau nu ne mai întoarcem? Rămânem în moon, nu? Astăzi rămânem pe moon, baby. Să fie energia unei reacții chimice. Merităm și noi asta deștepți, bun. Ce bine arată portofoliul dacă merge și e-gold. Da, mă, dacă și e-gold ar crește, am avea deja senzația că acolo e. ETH Moon ianuarie-februarie. Așa ar trebui istoric, dar poate chiar mai devreme. De ce nu? Încesc cu Cristian aici, îl vedem și pe el pe chat. Și pe Dan Badea, și pe John, și pe Sorin. Se bubuie broasca, zice Andrew P. A intrat în sui acum, a intrat eu? Nu, am intrat în sui de ceva timp, de câteva luni. În sei nu. Decât în sui. BTC Ghiulea la 128.000. Bun, hai să dăm câte like-uri sau strâng și mergem la ETH. Știu că vă place ETH. Mie îmi place ETH. E mult hate pe ETH, dar cred că ulterior și ETH va da niște rachete. Putem să vedem aici deja un K de like-uri. Băi, e incredibil această comunitate. N-am ce să vă zic. Că merge microfonul, că nu merge. Că se aude, că nu se aude. Că e video, că nu e video. Bă, sunteți aici live de live. Vă respect foarte, foarte mult. Much love și mergem mai departe ați zis bine, la ETH. Batovina, că a urcat peste 2700, dar n-a putut să țină 2700. Care era analiza pe ETH, o mai știți? Analiza pe ETH, dacă mergem pe un daily aici, și mergem la început de lună, ok? Eram aici, în august, undeva regiunea de 2124. Am venit, am testat regiunea asta, apoi am urcat aici, am zis că cel mai probabil vom găsi din nou rejectare. Da, știu, eram bearish. Din nou rejectare de aici și cel mai probabil ne vom întoarce să testăm aproape de regiunea asta. Acum, să fim sinceri, mă așteptam să țină 2311 ca suport, nu să testăm 2152. Pare că ETH a mers mai aproape de low decât Bitcoin aici. De ce? Mare hate aici, lasă Solana performa, ale vreau ETH absolut nemeca. Și aici a pus bottom. În aceea zi cu Bitcoin pe 6, ce a fost acolo șomajul și ajungem imediat și la calendarul economic, nu plecăm până când ne uităm pe săptămâna viitoare, doar ce da, posibil să avem ceva evenimente interesante săptămâna viitoare. A pus bottom aici, minim în urcare foarte, foarte frumos, odată ce a spart 2448-2500, maxim în urcare și here we go, baby. Am atins targetul de 2726 și mai avem unul în 2875 pe care cred că da. Dacă Bitcoin de 68.000, ETH probabil 2.800, 3.000, destul de probabil aici. Închiderea asta pe candle ar fi bună peste 2.643 pe weekly, la închiderea de săptămână. Și apoi am avea 21 EMU care vine în 2.840. Dacă ETH poate să urce și, Doamne, ce ar trebui, peste 3.000, probabil o să decoleze foarte, foarte ușor până în regiunea de 3.500-4.000 și o să închidă foarte, foarte rapid această inegalitate de aici pe care a lăsat-o din dumpul ăsta din iulie-august până nivelul ăsta de jos de tot undeva în 2124. Ok? Bine, dar mai ai un mic hop aici pentru ETH și timeframe-urile mici.
Vezi, eram în regiunea asta și ETH a mers bine. Am făcut update pe Patreon, am zis, bă, din range-ul ăsta aici e posibil să vezi o corecție pe weekend până nivelul de 2635-2621. Ceea ce, da, am mers foarte, foarte aproape de nivelul ăsta. E foarte important să-ți continue minimul în urcare aici, minimul urcare, chiar dacă vine până în 2581, e ok, ok? E ok, e ok. Dar la fel ca pe Bitcoin ai putea să vezi ceva incursiuni în regiunile respective. Dacă mergem pe un daily aici, să ne uităm un pic la EMA-uri, foarte aproape să testeze deja 9 EMA. Aici posibil să vezi luni, marți, miercuri, habar n-am, o tentativă spre regiunea asta. Deci, dar dacă ține 2554, care e foarte important, nivelul ăsta, știi că vorbeam în trecut de el. Aici rezistență, suport, rezistență un pic aici, urcat peste. Dacă ținem nivelul ăsta, da, tot target este aici, 2871. RSI-ul bearish un pic aici pe daily, la fel ca pe Bitcoin. Stocasticul la fel un pic bearish, la fel ca pe Bitcoin. Dacă ne uităm pe MACD și o să ne întoarcem și la Bitcoin pe MACD neapărat, dacă mai aveți prieteni, dacă mai aveți ceva, rude, habar n-am, dați live-ul ăsta, dați un share la ei ca să vadă și ei acest live. Acest live a zice, bă, unic, adică nu știu dacă mai e. 2662 aici pentru ETH și ne uităm la MACD. MACD-ul pe daily care și el un pic pe timeframe-urile mici în decalaj în zona de jos. Pare un pic că ar vrea în zona de jos. Okay? Bun, bine, dar pare predispus la ceva corecție aici înainte să atace 2800 și ar fi normal să atace 2800. Hai să vedem monthly. Am zis de weekly ce am vrea să vedem, am zis mai devreme, monthly. 21 EMA, nivelul intermediar pe monthly. Bine, totuși mai slab ca Bitcoin, adică Bitcoin e pe aici, pe nivelurile astea, în timp ce ETH se chinuie în zona asta de jos. Chinuială. Vitalik își mai face o gagică, mai vinde niște ETH, mai vinde și fundația, mai vinde toată lumea. ETF-ul nu mai cumpără, ne-am dus. Grayscale încă mai are de vândut, mai avem. Bun, dar na, monthly măcar să închidă peste 2570, ar fi foarte bun 2600 închidere și să atacăm luna viitoare și ar fi normal. 2800-3000, dacă Bitcoin face all-time high, poate 3500, 3200, 3500, vedem și pentru ETH. Ca ulterior, decembrie, ianuarie, februarie, să vedem all-time high și pentru ETH. Nu cred că poate să facă push în octombrie, rămâne de văzut. Nu știu dacă poate să facă push mai sus de 3500, 3800 regiunile astea aici în octombrie ETH. Ar putea merge spre range-urile respective. Bun, deci monthly-ul am zis, ok, atât timp de peste 21 EMA, închidere foarte bună, ar fi peste nivelul de 2870, 2900, dar nu cred că o vedem. Ce am zis că aș vrea să mă uit? La MACD. MACD mi se pare cel puțin interesant aici, și pe Bitcoin și pe ETH. Seamănă foarte mult cu MACD-ul de la AAV. Știți foarte bine că făceam că probabil AAV a luat-o un pic înaintea Bitcoin și Ethereum, ceea ce pare că se dovedește. Ne putem uita și la AAV ca să ne uităm așa în paralel la ce am zis. Ok, dacă facem un mic AAV aici, un mic, nu foarte, foarte mult, un mic AAV, aici era AAV pe weekly, în regiunea asta, ok? Bam, și apoi s-a întâmplat asta. Apoi s-a întâmplat după ce am făcut full retrace. Ok? Acum te uiți la ETH și ETH, dacă te uiți un pic, e aici. Ok? E aici. Nu pot să fiu bearish de aici. Ok? Nu pot să fiu bearish de aici. N-am cum să fiu bearish. Probabilitățile în favoarea taurilor, vedem weekly 1, 2, 3, numai aici de puterea de vânzare care scade aici pentru selleri, urși în pericol, mai ales dacă ăsta în săptămâna viitoare urcă în 2800 și ar putea realist. RSI un pic mai slab decât la Bitcoin, la vrea peste SMA 14 aici și atunci am putea să ne uităm la regiune superioare. RSI-ul la fel și pe daily îți dă un 53 posibil aici la început de săptămână. La fel ca Bitcoin, aceeași analiză aici. 200-le le vedem că vine undeva nivelul de 3127, Bitcoin deja l-a testat și e peste, ETH și e sub. Din nou lăguit. Și hai să ștergem toate astea de aici ca să facem din nou un grafic clean. Clean. Ai nivelul ăsta care e relevant aici, 2812, vezi week-ul ăsta de aici, zona asta de aici și mai un pic și aici. Deci nivelul ăsta, urcăm peste nivelul ăsta foarte, foarte bine, atâta timp cât ținem nivelul ăsta de jos, de aici, 2500, 2520, bullish, ok? Asta vreau să văd, buf, aici și apoi
urcarea la nivelul ăsta și du-te. Și du-te dică cu minim în urcare, bum, aici avem maxim, vrem să vedem un maxim în urcare peste regiunea asta și apoi ne ducem și închidem regiunea asta de aici. Foarte probabil că octombrie să vină cu închiderea acestui range de aici pentru ETH. Okay? Bun, invalidarea vine sub nivelul ăsta, adică nu mai vreau ETH și acum să-l văd sub nivelul ăsta de aici. Ăsta e un nivel foarte important, 2500, la nivel de daily nu l-aș vrea. Ei, nu l-aș vrea. Deoarece momentan încă n-ai o confirmare totală. Ai aici minim urcare, frumos, dar ai maxim în scădere probabil. Încă se joacă, dar zice în favoarea taurilor clar aici pentru ETH. 3 candele aici, ele destul de decente și pentru Ether, dar nivelul ăsta e relevant. Dacă urcăm peste nivelul ăsta, înseamnă fake out aici de iulie-august, 2-3 luni, fake out sub nivelul ăsta de 2800, probabil ne va duce ulterior la all-time high și așa arată macro. Da, trage cu dinți. Trage cu dinții. Dacă te uiți aici la macro, minim în urcare. Minim în urcare aici, dacă le vis pe ăsta, desigur. Ăsta a fost aici, pe minim în urcare, minim în scădere, dar minim în urcare, dacă te uiți la macro. Minim în urcare, aici trage, vezi, trage cu dinții, adică nu e chiar atât de dar e uptrend, dacă e să o iei așa. E uptrend. Dacă ar pica sub nivelul de 2000, atunci uptrendul ar fi în pericol, ok? Dacă ar pica sub nivelul ăsta 2000, am mai vorbit. Atâta timp cât menținem 2000, că se mișcă greu, că nu se mișcă greu, că vinde Vitalik pentru gagică sau că nu vinde. Încă arată bine. De ce? Ai aici nivelul de bear market, ok? Ăsta e nivelul de bear market și arată multe altcoin-uri. Dacă te uiți și la Theta și la alte, ai nivelul de bear market. Ai avut în sfârșit prima reacție după ce ai stat aici 2 ani. Un an jumate, 2. Ai avut în sfârșit prima reacție aici. În sfârșit prima reacție, nivelul de 3900. Nivelul ăsta de aici. Și acum ai avut corecția, ți-a ținut nivelul ăsta și acum ar fi foarte, foarte frumos să continui de aici urcarea. N-ai vrea să vezi asta. Cel mai nasol ar fi să vezi asta. E picat sub 2000, 1900 rezistență și atunci s-a dus. Okay? Atunci s-a dus. Atunci se întâmplă altceva. Asta e o corecție intermediară care ulterior te va duce în regiunea de 1100-1200. Okay? Regiunea asta de aici. Și atunci mai băgăm din nou în traistă ceva ETH la prețuri de nimic, la prețuri de 1000. Dar acest scenariu încă nu e relevant. Nu e relevant deloc atât timp cât ești peste 2000. Sub 2000 putem vorbi. Deci, ok. Pentru ETH, octombrie, ar fi foarte, foarte frumos să se ducă spre nivelul de 3500 aici. Ok? 3500-3600, ca apoi să joace. Poate finalul de an all-time high, poate începutul de 2025 all-time high aici pentru ETH. Cu timpul cred că îl va face. Targeturile rămân aici pentru ETH, oricât va ține, adică ETH nu vând, ok? ETH țin long term, la fel ca pentru BTC. Avem 7400, de fapt între 6000 și 7400, pe ăsta îl văd, adică destul de relevant și destul de ușor de atins în următoarele luni, cel mai probabil. Și apoi ai întrebarea dacă cumva vedem între 11.000 și 15.900, 16.000, regiunea asta de aici. Okay? Dar da, nu mă gândesc să vând până când nu văd măcar regiunea asta superioară. Pentru ETH. Structura este intactă, dacă facem și un alt zoom out, structura este intactă, minim în urcare aici, regiunea asta, adică structura intactă. Asta sunt grafice în care vrei să investești, ok? Asta sunt grafice în care vrei să investești. Structuri intacte, cum e cel de la ETH. Chiar dacă pui o linie aici, de exemplu, mergem toată asta, punem o linie aici, poți să observi că un pic a stat aici, un pic a stat sub previous all-time high din 2018, un pic în regiunea asta de aici și imediat a ieșit foarte, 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 foarte frumos și acum bazi la ușă aici, adică bazi la ușă în regiunile astea. Ai bătut un pic aici, n-ai putut, acum îți faci un minim în urcare și probabil revii și zici cioc, până când all-time high și breakout. Când ăsta probabil va face breakout, va fi unul destul de mare și destul de relevant aici, mai ales odată ce îl vedem peste 5000. Destul de rapid probabil se va derula din nou aici pentru ETH. Bun. Bun, Valentin, te văd pe chat, imediat o să mă uit. Ce raport la avere ar trebui folosit pentru un hedge pe futures la o poziție spot? 1. 1, ok? 1. Nu altceva. Bun. Ai greșit buzunarul, băiatul meu, zice cineva. Arbitrul $123. Bun. Părere avei. Claudiu Danciu, dacă te uiți în descriere, 25 de lei super chat-ul minim pentru analize.
pentru analiză ca să ținem live-ul bun și frumos aici. Deci ETH l-am analizat în toate direcțiile, termen scurt un pic bearish, pe termen scurt poate la început de săptămână, dar ulterior mă aștept ca acesta să meargă în 2871 și ulterior poate în octombrie regiunea asta superioară dacă Bitcoin ne face o surpriză plăcută pentru octombrie și ar trebui măcar începutul sau măcar primele 15-20 de zile să fie relevante. Apă că nu mai pot să vorbesc. Ne apropiem de 2 ore. 2 ore. Bun, deci ETH cam asta. Mai era ceva de analizat pe ETH. Ne-am uitat și la weekly aici, ar fi bună închiderea peste 2634. 200 moving average a fost suport și cele mai bune buy-uri au venit aici sub 200 moving average. De când a printat-o aici, da? Am avut aici buy sub 200, linia roșie pe care o observăm pe acest grafic, 200 simple moving average aici, care îți arată un average pe 200 de săptămâni. De exemplu, închidere sub, un pic aici, cel mai bun buy. Ai mai avut încă unul aici, la fel de bun. Ai mai avut aici, când a făcut week pe 200, încă o dată aici și încă o dată aici. Buy excelentă. Probabil va continua. Orice sub 200 mi se pare buy the dip pentru ETH și mi se pare simplist, ok? Orice sub 200 buy the dip aici sau dacă mergem pe monthly, orice sub 21 EMA sau 55 spre 55 EMA historic buy-uri foarte bune de bear market sub 55 EMA, poți observa aici regiunea asta. 55 EMA care și de-abia s-a printat aici în noiembrie 2020 pentru ETH și încă tinerică. E tinerică să știi, chiar dacă e 2016 pentru ETH, tinerețe, va fi bătrân, nu știu, în 2050, 2070, acolo pe undeva. Așa arată și monthly-ul. Dacă e să ne uităm doar la candele, arată încă bine, dar un pic sub performanță. Sub performanța Bitcoin și poate și al altor altcoin dacă e să compar cu Solana. Hai să ne uităm la Sol ETH un pic. Sol ETH, încă bine, uite așa arată monthly. Uite ceva dacă să vând Solana pentru ETH. Eu n-am vândut, încă am Solana și nu o să o vând pentru ETH. Arată așa monthly. Monthly închide peste 0,055. N-ai cum, adică, înțelegi, închide foarte bine monthly-ul ăsta. N-a mai fost niciodată închiderea așa de monthly pentru... istoric închiderea asta de monthly dacă închide așa pentru Sol ETH. Și weekly-ul arată foarte bine în continuare. Uite, triunghi ascendent. Nu, dacă e bearish, o să-l vezi sub nivelul ăsta. Sub nivelul ăsta dacă e bearish. Dar momentan nici măcar n-a pierdut 0,05. Măcar n-a pierdut 0,0495. Bullish în continuare aici. Bullish în continuare aici Solana versus ETH. Solana în continuare bine. Bun. ETH BTC. O reacție a fost. Da, uite așa arată weekly-ul. O reacție a fost, dar așa arată weekly-ul. Care nu arată bine. Adică a avut o reacție aici și imediat a vândut. A avut o reacție în 4.2. Ceea ce asta am fi vrut 4.1, 4.2. Monthly-ul arată așa. Cea mai proastă închidere din, nu știu, februarie 2021, aici pentru ETH BTC. Pare că încă n-a ajuns la fundul sacului momentan, sau măcar dacă a ajuns, n-ai o confirmare. N-ai o confirmare reală aici. N-ai confirmare reală. Confirmarea reală ar putea veni peste 4.2, 4.3, regiunea asta de aici superioare. Nu place. Nu place aici ETH și BTC. Bun, USDT.D, ăsta mi se pare relevant. Relevant. USDT.D, imediat ne uităm dacă se încarcă. USDT.D, ia să ne uităm. Se vede, se aude, confirmați pe chat dacă totul merge bine. Și prea de Manta, crezi că ar avea un potențial de 4, nu dăm și pe Manta imediat. Aptos și Aptos ar putea să scoată capul. A pipat bine Sol din ETH, da, chiar da. Și e bine că am ținut și ceva Solana. Altfel ETH e neperformant. Bun, ăsta e la decizie. E la zona de decizie. Zona de decizie care este aici, nivelul de 5.2. Nivelul de 5.2, 5%. Arată bearish daily-ul, arată bearish weekly-ul aici, mai ales că pare că închide sub 5.34. Îmi place ceea ce văd, de asta cred că octombrie ar putea avea speranța.
ai putea avea speranța pentru asta. Pentru asta, din 5,27 să te duci în 3,87 aici. Ai putea avea speranța, dar trebuie să vedem începutul. Începutul de octombrie trebuie să fie bubuială. Trebuie să fie bubuială, să arate cam așa. Faci regiunea asta, retest în 5 și bam, tranzacționezi pe aia sub 5. Îl vezi sub 5, s-a dus, ok? Atunci înseamnă că probabil vom merge alea 20 de zile în sus în ceea ce privește Bitcoin, dar și alte criptomonede. Place. Vă ziceam, de asta doar mai să uita, domnule, crește USDT-ul, da. 6.23, 6.74, peste nivelul ăsta putem vorbi de ceva nasol. Deci privește Bitcoin și cripto. Atâta timp cât ai avut aici zona de distribuție, ai avut primul markdown sau cum vrei să-i zici, prima zonă de corecție. Și apoi ai avut abia retestul aici, în regiunea asta, după ce aici ai stat o lungă perioadă în zona asta de suport, nu pot să fiu bullish pe UST.d, ci mai degrabă bearish cu targeturi ulterioare aici, pe un bull market mai agresiv, în care Bitcoin să treacă 200, 100 și ceva de mii de dolari și cred că se poate întâmpla. Adică cred Bitcoin 100, 150 de mii, maxim 200 pentru ciclul ăsta. E posibil, e posibil, e posibil în continuare. Multă lume uită ce poate să facă Bitcoin într-un timp scurt. Sau altcoin-uri, sau orice altceva. Piața asta poate să printeze și pare că în ciclul ăsta în continuare printează. În continuare va printa. Bun, deci o să te puncteu și el aici. De dominanță am vorbit, care nivelul încă se ține destul de bine dominanța, încă se ține bine BTC.de aici. Dacă ne uităm, 57, 51, se ține bine. Ai vrea să vezi sub 56,8. Ar fi o zonă cât de cât relevantă pentru ceva potențial, dar îmi place cât de cât. Îmi place această candelă de indecizie după un trend foarte agresiv în sus și candela asta care pare că închide sub 57 aici. Bun, 3 Red Soldiers, da, și Bitcoin 3 White Soldiers. ARB depășește 10. John zice că ARB, dacă vrei să-ți faci speranțe de urcare, întâi trebuie să-l vezi peste 76 de cenți și apoi putem vorbi între 5 și 10 ca urcare. Dar da, e posibil. E posibil, a rămas un pic în urmă. Un pic dezamăgire momentan, dar are timp. Are timp. Uite, IU aici urcă. Vorbeam de IU, s-a dus până în 3.5 IU. Bun, acum relevant s-a dus în 3.5 prima reacție, relevant să țină 1,92 cenți săptămâna viitoare. Mai apoi să ducem 4,6 nivelul ăsta. Deci de aici încolo orice se poate, peste 6 cenți pentru eu. Capitalizare mică, spot multe întâmpla pe capitalizări de genul ăsta, trebuie să ai volum. Trebuie să găsești volum și market maker aici pentru el și îl poți duce foarte, foarte sus. Dar închiderea bună, mai ales dacă închide peste 2 cenți săptămâna. Am putea vedea ulterior 4,6 aici pentru you. A testat, cred că minim a fost un cent, da. Un cento aici. Dia, asta e din 2017, 19, ceva pe acolo, 20, nu mai țin de când s-a listat. Bun, ceva cu top story, Hurricane Helene, nu știu, un uragan ceva, nu știu, n-am văzut unde. Bun, vedem aici 97, 1.37, 1.48 ar putea fi pentru ăsta, nu ne interesează de mult, SUI cred că ne-ar interesa. Ducem și la super chat, dacă aveți super chat-uri, acum lăsați-le, fie pe Exporter Daniel Niță, fie pe chat aici, le puteți lăsa și le analizăm imediat pe fiecare în parte. Bun, uite cât de bearish arată SUI. Îl vedeți? Ia uite-l. Bă, mi se pare bearish. Cred că se duce la 10 cenți. Bun. Ce s-a întâmplat aici? Ultimul buy a fost chiar aproape de bottom, 48, hai că mă uit pe Discord. Sunt curios. Pe chat-ul pentru Patreon, imediat. Să văd și unde este prețul mediu pentru SUI, care e în portofoliu de bază. Ok, îl lăsăm să se ducă. Ia să ne uităm aici. Portofoliu. Bun. Portofoliu aniliță acțiuni. Cripto. Bun, unde e? NI Gold SUI. Da, 0.5 a fost ultimul buy. La 0.5 a fost ultimul buy aici. Nu scrie prețul mediu, trebuie să mă uit eu în PDF, dar se poate observa la 0.5, 1.9 la 1.9, 2%, cred că e peste 2% din portofoliu în momentul de față. Aici SUI, ceea ce nu este rău, dar arată cam bearish, zic. Nu? Sau? Cum e chat? E bearish ăsta sau?
Nu știu, vă întreb, așa. Adică uitându-te și la volum, uitându-te și la preț, e bearish sau... Vezi că gazul a bubuit, de asemenea să ne uităm. Deci ce ziceți de SUI? E bearish sau nu e bearish? Asta e întrebarea. Lăsați pe chat. SUI market cap 5 bilioane arată încă juicy. FDV 17 miliarde. E mai tricky ce zice. Apropo, ai luat consola SUI Play? Nu, n-am luat consola SUI Play. Da, e mai tricky. Dar dacă ciclul precedent, în care Cardano a făcut 65 de miliarde, dacă se dublează ciclul precedent. Dacă avem 120 de miliarde acum, pentru un layer 1, atunci ți se pare mult? Nu știu, zic, habar n-am. Deci, na, bullish AF ăsta, targeturi de all-time high curând. Targetul de all-time high curând pentru el. All-time high și ne raportăm la nivelul de 2.15 aici. Target 2.63.3. O să le fac și pentru cei de pe Patreon. Mâine o să facem niște targeturi aici de ceva take profit. Ar fi primul nivel 2.58 până în 3.18, nu știu, un 10% poate aici. O să marchez ceva profit. Un 10% pentru SUI în regiunea asta. Și vedem dacă poate mai sus. Eu zic că da, cu timpul ar putea 5 plus 5. Între 5 și 7 aici o regiune mai importantă de marcat profit pentru SUI. Aici poate retrag un 30 plus la sută în regiunea asta. Aici poate un 20, aici un 30 și de 50% să se ducă. Vedem cât se duce. Dar bine, volum, tot ce vrei. SUI ne-a arătat ce vrei să vezi de la altcoin-uri, dacă mai țineți minte. Și uite, facem acum tranziția către altcoin-uri. Ne-a arătat ce vrem să vedem de la altcoin-uri. Ce vrem să vedem de la altcoin-uri? Asta. Ok? Asta căutați, ok? Dacă vă uitați la altcoin-uri și ziceți, bă, ce-ar fi interesant, căutați asta. 9 EMA. 21 EMA. Urcare peste. A încercat aici, reject. A încercat aici, a închis peste, următoarea candelă, reject. A încercat aici, a închis fix și următoarea candelă, asta a fost confirmarea. Atunci a închis aici 1.0, v-am zis, da, extrem de bine SUI, următorul target 1.4, apoi 1.8 și all-time high. Bine. Bine. Dar asta cauți, ok? Cauți un downtrend de genul ăsta, cauți ceva probleme în 21 EMA, închidere peste și apoi, bam. La rejectări, da, probabil din 2.15, 2.2 am putea vedea. Ce e similar? TIA. Știu că poate unii o urâți că se deblochează, că se face, că se drege. Dar așa arată. Așa arată. Acum, ce vrei să vezi? Păi, reluare trend bullish, exact ce scrie aici. Exact ce scrie aici, la manual. La manual îți zice un 7.62 pentru o confirmare, cum ai văzut la SUI. Dar, măcar să închide peste un 6.2 un weekly sau un daily și ar fi destul pentru mine. Dar confirmarea clar o vezi în regiunea asta de aici. Seamănă, zici că e la început. Volum. Adică zici că e la început. Zici că SUI a luat-o înainte și urmează TIA. Cel puțin asta. Nu poți să te bazezi neapărat, dar per probabilități. Cam asta ți arată. Cam asta ți arată. Target probabil înapoi aici. Ulterior pentru ăsta, volum, tot ce vrei. RSI, tot ce vrei. MACD, pentru prima dată în istoria pe verde, adică na. Poți să zici, acum vrei să mai vezi acea continuare și acea închidere peste. Poate să mai stau, sună 2-3, da, dar după cum arată bine. După cum arată, TIA arată bine. După cum arată bine. Avem aici, da, posibil 200 moving average 8 la un moment dat. Bine, de ce este bine? Dacă te uiți pe daily, 9.21 ține, 9.21 ține, atât timp când menține 5.44, se reacumulează pentru următorul leg up. Aici, foarte bine. Asta vrei să vezi, ok? Asta vrei să vezi. Monthly-ul, hai să vedem. Monthly-ul ți-a șters 2 luni aproape de corecție. Dacă ți-ar închide în 6, ți-ar șterge iulie și ți-ar șterge august. Și apoi urmează octombrie, cel mai probabil, încercarea de închidere a acestei candele de aici. Pentru TIA. Frumos, vezi? Dacă avem răbdare, lucrurile bune vin. Trebuie să avem răbdare, trebuie să ne poziționăm, nu trebuie să fim în toate părțile deodată. Răbdare, plan, execuție, uite că se poate. Bun, îmi place și TIA aici, îmi place și TIA, îmi place și TIA. Alcoolele juicy, unde alcool juicy aici, juicy. Mergem și la ENA imediat, dar întorcându-ne un pic la SUI, aici, un fetch, poate ne mai uităm imediat. Deci SUI așa închide.
Așa ce mai probabil închide monthly-ul ăsta. A șters câte? 1, 2, 3, 4, aproape 5 luni. Deci fii atent aici. Cripto, tată. Cripto. 5 luni de cădere din aprilie. Da, deci din aprilie, bam, bam, dacă închide SUI peste 1,91, ți-a șters cu buretele 5 luni de cădere într-o singură lună. Într-o singură lună. Cripto. Cum arată graficul ăsta pe monthly? Așa. Na. Acum trageți voi concluzia. Dacă cumva suntem la final sau la început. La final sau la început. Nu știu, cam de la asta poate așa, la întâmplare, nu? Bun. Deci, da, sui bine. 5 luni de cădere șterse într-o lună. Deci, na, numai pe criptomonede. Am suportat, am suferit, am plâns, dar am acumulat. Am plâns, în fiecare zi ne trezeam, mai cădea odată. Plâns între ghilimele, că noi eram acolo pe ele, știi? Bun. Deci, sui fenomenal. Fetch, cred că dă și el drumul la motoare în curând. Bine, nu la fel de bine ca sui, dar na, adică asta deja a avut raliuri, a avut rodeo. Totuși bine, închiderea de monthly peste 1.4, excelent. Weekly-ul aici, nu neapărat ce vrei să vezi. Indecizie după 2 candele bune pe weekly, nu neapărat ce vrei să vezi aici. Ar putea duce la o corecție, vrei să vezi închidere peste 1.74. Dă un pic înapoi fece aici la final de săptămână, ceea ce nu-mi place. Dar na, daily-ul încă relevant. Daily-ul atât timp când menține 1.42 nu pot să fiu bearish, mai ales că îți reacumulezi sub 200 moving average. N-am mai făcut asta, dacă ne lasă internetul. Aici, am mai făcut asta aici, nivelurile astea, și apoi s-a întâmplat asta, am mai făcut asta aici un pic, și apoi s-a întâmplat asta. Da, și ăsta a predispus la ceva urcări în perioada viitoare, după cum arată. Binișor. Bun, hai să vedem ce speciaturi au fost făcute și ne întoarcem, că avem de mai analizat ENA și toate celelalte aici. Între timp, dacă vă place, Teta urcă și ea peste 1.5. Dacă vă place, aveți butonul de like, le puteți găsi aici. Deja 1.1k like-uri, le puteți găsi aici. Chat-ul curge. Am luat sui la 0.6 și vreau să mai iau un sfat. Așteaptă un pullback sau, dacă iei acum, îți dai seama că o să-ți crească prețul mediu. Iar dacă iei la 0.6 și iei la 1.8, mai bine nu. Aștept o corecție. Mulți zic că nu mai vine. Vine, dacă se duce sui în 5, cumperi pe un minus 80%. Nu avea mania să cumpere oricum, orice, oricând. Ai avut destul, ai avut 6 luni de zile în care puteai. 6 luni ai avut. Ok, Oprea. Cosmin. Momentan, na, să zic să cumpere asta? Adică mă știi pe mine de atâta timp. Să zic, da mă, cumpără asta. Cumpăr, hai să cumpărăm cu toții, că ne place. Păi hai să cumpărăm, păi așa arată. Na, cumpără asta. Din ultimele 2 luni, dacă e să luăm, a pus 281%. Cumpăr asta. Place asta, nu-ți place. Cumpăr asta. Aș putea să cumpere asta. Dacă vrei să cumperi asta, să stai un plan pe sui pe termen mai lung și să nu te panichezi dacă se duce înapoi în 1.16 sau înapoi sub 1. Okay. Bun. Hai să vedem super chat-urile și ne întoarcem imediat. Imediat ne întoarcem pe treabă, că mai avem treabă. De-abia ne-am încălzit, adică avem 2 ore și 5 minute aici, mai luăm niște apă. Să bei apă ca și cum n-ar mai fi mâine. Așa am auzit. Evo, poate ne uităm ce părere despre aur. Poate ne uităm și pe aur. Mai târziu. Bun. Bun sau mun? Mun sau bun? Asta e întrebarea de baraj. Hamster. Ai luat numai ăla din Launchpad. Numai din Launchpad. Bun, hai să ne uităm aici. A mers 2 secunde bine când ai apărat ceva. Nu știu, 2 secunde bine. Probabil, nu știu, sunetul încerc să-l rezolv data viitoare. Probabil de ceva din setări pe care nu pot să-l fac acum, dar vă promit că data viitoare probabil o să meargă mai bine sunetul. Okay. Rezistați live-ul ăsta. Cum vezi Pixel? Like, zice Marius, Ano Friesei. Pixel era o chestie la care ne-am uitat pentru un potențial button.
Acum, dacă aveți super chat în 30 de minute, probabil ieșim, doar ce e duminică totuși, nu vreau să vă țin. Vă țin mai mult, desigur, miercuri, 3 ore plus. Pixel, da. Pixel îmi place. Știți că aveam target aici pentru Pixel. Regiunea asta 11 a zis sub 10 că ar putea fi relevant. Îmi place, probabil ulterior Pixel 23 până în 32. Vezi ce îți arată Pixel și toate altcoin-urile. Îți arată că Bitcoin probabil nu va avea un început rău de octombrie. Ok? Uite unde e Pixel aici. Dacă Pixel era aici, în nivelul ăsta, ai fi zis, bă, ar putea veni o corecție mai drastică, dar având în vedere că Pixel e aici și încearcă un bottom în regiunea asta, TIA de-abia se luptă cu zona de $6, n-ai zice că începutul de octombrie va fi bearish. Uitându-te la Theta, uitându-te la SUI, uitându-te la SEI, la toate astea, n-ai zice că începutul de octombrie o să fie bearish, ci bullish, ok? Deci teoria încă pare că stă pe masă. Începutul de octombrie bullish, ok? Finalul de octombrie probabil cu ceva probleme. Cel puțin asta văd un pic invers față de ce am văzut în septembrie. Bun, deci îmi place Pixel, îmi place pentru bottom aici. Pe termen scurt, vedem, ceva volum avem. Ai putea, termen scurt, să testezi direct 29-23 de aici, dar vreau să mă uit un pic la oscilator și ne uităm. Da, îmi place. Monthly arată binișor. Da, place Pixel. Probabil va veni în regiunea asta, va încerca 21 EMA, adică un 22-25. Până la final, Daniel să zice Rauș George, much love, man, much love. Bun, mai departe. Deci Pixel place, probabil mai sus. Probabil 20 plus în curând. În curând. Cum se vor primi banii înapoi de pe FTX, având în vedere că platforma nu mai funcționează? Vor primi valoarea? Da, în cash, la valoarea momentului acela, din 2022. Andrei Ștefan n-a zis nimic decât mi-a lăsat 7 franci elvețieni, nu? CHF. Am tras din darul de nuntă, hai cu like. Am tras din darul de nuntă, la ce? Stăm 10 ron? Dar de nuntă? Păi cât e darul de nuntă? Cât mai e darul de nuntă? Nu știu. Cât mai e darul de nuntă? Bun, dar mersi, apreciez, Adelin. Apreciez, Cristian Vintilă, mersi pentru upgrade și pentru faptul că ai devenit membru aici, membru strong. Mersi, Ionuț Stancu, pentru 10 de ani membership. Părere Avail, care am de fondatorul Matic, și Claudiu, să fim cu toată lumea, 25 de roni. Daniel, ce raport levier ar trebui să folosesc? Am răspuns la asta. SUI market cap 5 miliarde arată juicy, da, am vorbit, arată destul de juicy. Am luat SUI la 0,6, eu n-aș mai lua și nu mai iau, după cum observi, nu mai iau SUI în momentul de față. Dacă ratezi ceva, îmi pare rău dinainte, vă zic. Ce părere ai despre SAUSD pe termen scurt? Oricum ne uitam la aur și o să ne uităm acum, dacă tot am ajuns. La aur ne uităm, deoarece aurul trebuie să se oprească. Sunt câteva chestii aici care miros un pic. Una dintre ele este aurul, care da, nici măcar n-a avut pullback, nici măcar n-am văzut pullback de la aur aici. Avem regiunea de 2629, ar fi trebuit și apoi 2581, dar imediat ai avut bounce aici. Dificil aș zice acest grafic, pare că vrea un bounce din ăla deschidere. Acum, săptămâna trecută am zis că probabil facem all-time high și corecție. All-time high a venit, corecția nu atât de mult pentru aur. Ce văd pentru săptămâna viitoare pe termen scurt? Văd din nou o incursiune probabilă în 2655, poate chiar un pic mai sus. Văd o incursiune până în 2670, cel mai probabil, și apoi rejectare. Și vedem dacă spune minimul care sau ți se duce în regiunea asta de aici. Dar la deschidere cred că va încerca fie ceva de genul ăsta, fie direct aici, mai apoi probabil corecția pentru aur. Dar aurul e periculos. E periculos pentru că merge deja în 2700 aproape. Știți foarte bine targetul de regiune, 2800. N-ar trebui să-l ating acum. N-aș vrea să-l văd atins acum. Deloc. Așa arată monthly. Dacă așa arată monthly pe aur, cum aș putea fi bearish pe Bitcoin? Adică, înțelegi ce zic? Bun, mai departe. Închidem Discord-ul că nu ne mai interesează și facem așa, mergem înapoi, vedem dacă mai arăta ceva. Aevo și Rez. Let's go. Aevo. Imediat. Îmi place Aevo.
Bun, ziceam că ăsta posibil bottom aici pentru Aevo. Target 51 de cenți, peste 51 îți confirmă și apoi un 74.1 pentru Aevo. Frumos. Frumos, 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 frumos. Da, ai ceva gap aici, de închidere măcar până în 80 de cenți. Îmi place, bullish pentru Aevo aici. Bullish Aevo. Ok, îmi place Aevo, termen scurt, ai putea să vezi un 54 de cenți pentru Aevo. Bullish. Bullish Aevo, în sfârșit. Îmi place. Și ce ai mai zis? Rez. Rez. Vedem dacă și Rez și-a mai revenit. Rez. Da, place. Place și Rez aici. Avem target mai jos sau nu? Da, avem target mai jos pentru Rez. Gen 009 sau măcar spre regiunea asta. Dar pare că măcar pe termen scurt ar vrea 5 cenți, poate chiar 7-8. Da, multe altcoin sunt poziționate pentru mini altcoin season aici, ok? Multe sunt poziționate pentru mini altcoin season în octombrie. Multe. Au nevoie doar o scânteie. 0,53 asta poate foarte ușor să meargă în octombrie 0,07-10 cenți aici. Lejer. Și de aici până aici ai un 107%, ceea ce nu e rău. Bullish. Bullish și pentru Rez. Ce se întâmplă pe acest live? Ce se întâmplă pe acest live? Salutare. Iluvium, ILV. ILV. ILV USD. Ne uităm. Analizăm. Bun, ILV, dacă ne uităm aici la ILV, avem 44-24, îmi place asta, îmi place că ăsta a făcut un fake out aici, termen scurt probabil 58, și vedem acolo, deci termen scurt probabil 58, vreau să văd și daily-ul ce se întâmplă aici. Nicky Alex, Lăcătoș, cred că așa e, sau Lăcătos, mersi pentru 25, lasă și un super chat data viitoare. Bun. Da, ce termen scurt, un 52, probabil 59. Bine și ăsta. Bine și ăsta. Altceva, ce am mai ratat? Ce mai avem? Ce mai avem? Iluvium până la final cu Daniel Niță, zice aici Raus George, much love. Mulțumesc pentru sui, sper că e suficient pentru un ceai în Amsterdam. Păi îmi ia YouTube-ul 40% și apoi să mai duc și la taxe. Dar posibil să fie o mică parte. O mică parte ar putea să fie, dar mersi, apreciez foarte, foarte mult, Daniel, pentru cei 50 de ron. Saltare, ce părere ai despre ANCR? Are ceva potențial. Ne uităm. ANCR USD. Imediat. ANCR, da, îmi place, probabil termen scurt 3 cenți. De fapt e deja în 3 cenți, 36, la asta mă uitam. Cred că trebuie să bag firul, că pe Wi-Fi pare că internetul merge când vrea el. Cel puțin asta arată, pare că acum a picat de tot. Nici măcar nu mai merge când vrea el. Doamne ajută! Am încercat după Wi-Fi, dar nu pare că vrea. Se mai întrerupe, sperăm că nu. Dacă se mai întrerupe, îmi spuneți că data viitoare iau măsuri. Și pentru sunet, dar și pentru internet. Bun, 0065, băgăm firul. Bun, XRP nu. XRP, nu eram pe XRP, ci eram pe ANCR. ANCR USD. Imediat. Imediat. Merge prost TradingView. Da, nu știu dacă n-ar trebui să aibă probleme în TradingView. Bun, dacă ne uităm aici la ANCR USD, ANCR, ce ziceam de el? Ziceam că este bullish short term. Avem nivelul de 0,036-0,037 aici. Ok, nivelul ăsta îmi place. Îmi place că din nou ți-a format bottom aici, nivelul de 0,03-0,02, destul de frumos. Place ANCR, probabil 200 moving average. Vreau să văd și weekly-ul, să văd aici ce se întâmplă. Închidem EM-urile că nu ne mai interesează. Îmi place și weekly-ul. Formațiune bună aici. Ai minim în urcare de 2 ori, minim în urcare aici, foarte, foarte bine. Vrei să vezi ANCR-ul că îți urcă peste 4 cenți și apoi orice e posibil, inclusiv nivelul de 10 cenți aici pentru ANCR, pe care probabil l-am testat aici cu timp. Îmi place, bullish. Bullish. Mai avem ceva aici în afară de ANCR. Bun, aici până la final
Aici până la final, hai cu take profit în octombrie. Să fie. Bun, ce mai vedem? Nicky Alex Lăcătoș zice la începere despre True Fi, e un proiect de real world assets. True Fi. Ia să ne uităm. True Fi. Asta e, nu? Da. True Fi. Place cât de cât, aproape de a atinge targetul ăsta. Asta cred că l-am făcut când era pe aici, prin nivelul ăsta. Aproape de a atinge 30, 49, bine, ok, bine, ai minim în urcare sau dublu subsol, aici, minim în urcare, atâta timp cât ține 5.6, 0056 cenți aici, bine, cu timpul ai putea să vezi regiunile astea două. De aici. Aici take profit din punctul meu de vedere. Nu e sfat financiar. Nimic de aici nu e sfat financiar, dar da. Place ce văd. Văd și ceva volum pare aici. Time frame-urile mici ar putea fi în continuare corective, dar atâta timp cât menține 0082 ai putea să vezi mult mai sus. Bun. Mai e ceva? Deci Trufai le-am făcut pe toate STRC, Starknet. Da, Starknet era unul dintre cei care erau pe radar, dacă mai țineți minte. Starknet, nu am luat o poziție, ca să fiu sincer până la cap. Era doar pe radar pentru potențial de poziție și bateam. Bine rău. Spart triunghiul ăsta ascendent. Nici măcar nu ți-a retestat, target probabil 60 de cenți. Vezi? Încă unul. Îți arată că octombrie probabil va fi începutul bun, deoarece astea încă nu și-au atins nivelurile. Mai avea aici targetul ăsta, între 66 și 74 de cenți. Foarte bine. Foarte bine. Vezi, dacă vedeam aici era perfect, luam și o poziție, dar prea devreme a făcut bottom aici. Arată foarte bine. Cu volum, ia uite aici. Pof. Da, 6674. Poate ETH Foundation cumpără Starknet. You never know, sir. You never know. Bine, a scos capul bine. Zic că, din nou, ăsta am o poziție și v-am zis public unde o iau. Inclusiv aici, pe Twitter. Pe YouTube. Dar am zis aici. Zonă de oportunitate. Aici era. Okay. Atinsă poziția luată, preț mediu, nu știu, 10 cenți. Arată bine, după cum vezi aici, week în 13, probabil săptămâna viitoare 16 și ulterior 20 de cenți. Asta de aici l-am așteptat, am zis, ăsta e un nivel bun, aici mi se părea mult prea sus, dar da, foarte bine. Foarte bine ZK. Foarte bine ZK aici, probabil 20 plus. Ăsta aș vrea să vând într-un dolar, 10x. Cer prea mult? Nu cer așa de mult pentru ăsta. ZK arată bine. Dacă ți-ar închide un 20 de cenți weekly, se duce, că nu are de ce. Dacă punem un VPVR aici, n-are nimic, intră în price discovery. Dacă ne uităm pe VPVR. Dacă te uiți pe VPVR, ai 16, asta e zona. Okay? O să aveți și voi pe radar. 16.5, 16.5 s-a dus, adică papa la revedere. Mai un pic de rezistență în 23 de ce. Și apoi price discovery. Ce înseamnă price discovery pentru așa ceva rămâne de văzut, dar nu poți fi bearish pe poți să bearish pe așa ceva. Bun. Deci zic că mi-a plăcut mie să mă uit la el, oricum l-am în portofoliu și de asta. Dar arată bine, cred că vom trage ceva roade pe ZK și pe ENA. ENA o facem și pe ea imediat. Bun, Starknet l-am făcut aici. ZD doar una, ok. Am tăiat peste 60 din pozițiile pe BVB, profit între 60% pe plus. Vreau să intru pe China. Te pot uita pe Xpeng. Hai să ne uităm pe Xpeng. Xpeng, să nu vă speriați. Dar, uite-o dildo pe Xpeng ce-a dat aici. Uite dildo pe Xpeng ce-a dat aici. Bun. Dacă țineți minte, identificam un potențial bottom pe Xpeng aici, care arată extrem de bine, plus volum, plus tot ce vrei. A urcat, dacă menține 12 săptămâna viitoare, probabil targetul va fi undeva în 20 și spre asta înclin în momentul de față, cu corecție. Probabil între 15 și 20 în prima fază și apoi corecție aici. Foarte bine. Foarte bine. Probabil va închide măcar până în 15, deoarece ai toată zona asta de închis de aici. Bine, Xpeng. Și prea e de DAO Maker. Hai să ne uităm.
Da, USD. Da, Maker imediat. Da, am seama tot ce pică sub 70 și ceva se duce. Încă nu pot să fiu bullish pe așa ceva. Nu pot să fiu bullish pe DAO Maker. Nu prea am cum. Bearish aici ăsta. Până când DAO nu urcă peste 50 de cenți, nivelul ăsta, n-am cum să fiu bullish. Peste 50 de cenți vorbim. Vorbim aici peste 50 de cenți, dar sub 50 de cenți, na, încă bearish, încă mai are până nivelul ăsta de jos. Nu trebuie neapărat să-l atingă, gen 9 cenți, dar probabilitatea e, la fel ca și la celelalte, până când urcă peste 50 de cenți. Pe urmă, da, batem și probabil vedem 1.4, dați bearish pe DAO Maker. Aia e, aia e, era și o melodie. Bun, avem aici, nu știu, ceva a dat Victoria Schwab Carvalho. Nu știu, o fi bot sau nu o fi bot. Victoria, dacă ești pe chat, în ce a dat? În R215, sau posibil să fie boți. Revin și boții pe Patreon. Victoria, dacă chiar ai dat pleci pe Patreon, bine, acum știi și boții s-au și mecherit. Dau pleci pe Patreon ca să poată să intre pe Discord verificat deja pentru cei de pe Patreon, ca să nu mai dea verificare și apoi să aibă mai multă credibilitate între cei din comunitate. Bun, ce este R? Ce este acest R? Deci dacă revin și boții, e destul de clar. Adică e destul de clar. The Brazilian Real, ok, Real. The Brazilian Real, BRL. Apărea ciudat cu dolar în față, R dolar în față, ok. Deci cineva din Brazilia, știu sigur că vorbește, nu? Română, care o cheamă Victoria Schwab Carvalho, deci că vedeți în Discord sau oferiți de ea. Bă, poate chiar e o tipă care o cheamă așa și înțelege română, Victoria Schwab. O cheamă și Schwab, deci na, ne-am dat naiba. Bun, mergem mai departe. Îi mulțumim, Victoria, că a dat pleci la Patreon. Puteți da pleci la Patreon oricând. Acolo găsiți tot. Tot ce aveți nevoie găsiți acolo. Dați doar click. Vă puteți doar abona chiar și gratis pe Patreon. Doar ce mai postez și chestii gratuite pe Patreon. Îl puteți găsi aici. Imediat vă arăt. Ne vedem în Seul în octombrie. Nu mai în Seul în octombrie, anul viitor. Este anul viitor. Bun, pe Patreon imediat vă arăt. 3500 de membri pe Patreon, cei care au dat follow, puteți și voi să dați follow pe Patreon, așa. Așa arată Patreon. Ok, puteți găsi aici tot ce aveți nevoie în Patreon. Portofolii, tot, market update pe care îl facem tot așa live. Probabil mâine, vedem ce facem mâine, că avem o groază de treabă. Prezentări dinainte, tot. Grafice de genul ăsta, orice. Ne găsiți aici. Live trading am făcut, dar pozițiile n-au fost în ultimele 2 luni. N-au fost să fie, adică, dar cred că începem în forță din luna octombrie. Nu știu câte poziții am, cred că vreo 4 pe tot an, 5 rămâne de văzut. Stai să mă uit aici. Trading. Asta e că n-am Excel-ul aici. Nu l-am trebuie să intru în Discord. Trebuie să intru în Discord 2 secunde. Îl găsesc aici în secțiunea de live trading. Imediat. Bun. Hai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5 trade-uri. 5 trade-uri, dar toate câștigătoare. Pe anul 2024, 19% cel puțin momentan pe 5 trade-uri. Dar rămâne de văzut cum se va termina și anul 2024. Bun. Mai departe. Ce mai avem aici de făcut? Ce s-a mai întâmplat între timp pe chat și toate astea? Nier, zice cineva aici. Nier protocol. Avem aici super chat-ul minim care este 25 de lei. 25 de lei sunt 5 euro, nu 2,49. Din fer cu toată lumea. Între timp ne uităm la altceva, la ENA. Bun, ENA.
ENA. Păi cam asta, dar nici măcar n-am mai avut pullback-ul ENA. Adică n-am mai avut pullback-ul aici, nici n-am mai testat regiunea asta de jos. ENA. Ne uităm un pic și pe VPVR, că mi se pare relevant. N-am mai avut pullback înapoi în 23, ar mai fi adăugat un pic aici. Volume are, tot ce vrei are, pare destul de bun aici ENA. Target 50 de cenți, înainte de o corecție un pic mai reală, ca Daniel Niță, real Daniel Niță. Te-ai șters aici foarte, foarte frumos vreo 3 săptămâni, în astea două, frumos, închidere peste 36 de cenți, target 50 și ulterior vedem dacă poate chiar 90 aici pentru Etena, dar destul de bullish. Destul de bullish, măcar pentru 50 de cenți, vedem de acolo. Cred că ulterior va tinde spre genul ăsta de VPVR high aici, undeva în 89-90, vedem ce se întâmplă în range-ul ăla. Weekly-ul arată așa, punem niște EMA-uri, îți închide peste 9, foarte, foarte bine, probabil va încerca 50-52 de cenți aici, frumos. Axelar, că zicea cineva, l-am și pe ăsta, cred că vom scoate profit bun și pe el. L-am tot așteptat și uite volume aici pe Axelar. 69, nu mai țin minte care e prețul mediu pe Axelar. Probabil în 50 un pic, nu mai țin minte exact. Dar probabil 91 de cenți, 200 moving average vom vedea aici pentru Axelar. Regiunea asta. N-am mai vrut încă o dată în range low. Aș mai fi fost pregătit să mai cumpăr un pic în 33. N-a fost nici fel de problemă. Lăsăm să curgă. Lăsăm să curgă că nu suntem greedy. Okay? O închidere bună de weekly ar fost excelentă peste 21 EMA, care ar fi 72 de cenți. Cred că ulterior va veni 85-90 prin zona respectivă. Da, probabil vom mai vedea 84-89 în prima fază și apoi vedem ce se întâmplă de acolo. Foarte bine. Weekly-ul excelent. Excelent pe RSI. S-a spart regiunea de SM14, probabil regiunea de 69 vom vedea ceva. Iar MACD-ul face cross din aprilie, n-a mai fost pe verde. În aprilie, da, n-am să fiu berici pe Axelar, probabil mai sus aici. Probabil toată piața mai sus, după cum arată. Gabi F, bine ai venit pe Patreon, mersi de pledge la categoria Moon Baby Moet de 69. Mersi, apreciez. Bine ai venit în community, Patreon community. Bun, mai departe. Mai departe. Deci Axelarul l-am făcut și pe el. Mai e ceva aici ce am ratat. Nu, n-aș zice. N-aș zice, mai ne uităm pe aici ce mai urcă. Ia să ne uităm. Ne-am uitat la Dia, ne-am uitat la Yu, care în continuare pompează. Sei, Sei după urmele Sui, adică îți închide peste 21 EMA, target probabil 68 de cenți. 69, 70, 69, la 69, că știu că vă place. Deci regiunea de 69-70 de cenți ar fi ca și target aici. Sui pompează în continuare. Terra Luna scoate și ea capul aici. Asta trebuie să vă spună mult. Deja din nou bat în 26. Posibil pe termen scurt să vezi regiunea de 1 și ceva. De fapt pe termen median, pe termen scurt probabil de 61 de cenți. Rest ne-am uitat. ORN-ul și el ușor urcă. Bullish peste 1,79 până și XRP-ul urcă aici. Haideți să vezi 0,76. Era ne-am uitat mai devreme destul de bine. FTM. Ce mai vedem aici? BIM e extrem de bine. Asta am vrut să văd pe BIM. BIM, cred că am un 1.5 cel mai probabil prețul mediu pe BIM. A trecut și ăsta pe plus, ceea ce nu este rău deloc. Plus, că acum se închide peste 21 EMA. Excelent. Excelent. Probabil target undeva 2 plus curând, dar a zice mai degrabă un 2.5, 2.6, regiunea superioară. Foarte bine și BIM aici. Foarte bine și BIM aici. Foarte bine și BIM. Toată piața e poziționată pentru octombrie să mun. Termen scurt avem regiunea de 2.1. Mulți ar zice, mamă, Daniel, nu-ți prea bullish. Nu sunt chiar atât de bullish, n-am zis că toate fac all-time high, am zis că probabil vor crește în continuare pentru că mai au loc. Regiunea de 2.1, 2.2 aici pentru BIM pe termen scurt. Lucrurile și MPC-ul. Asta n-a trecut încă pe plus, dar în 2 candele ar putea. Știi cum e pe cripto? În 2 candele șterge tot. Cum a șters Sui. Regiunea de 20 de cenți ar putea fi aici. Valabile termen scurt 15. PITH. Și el probabil va veni înapoi pe plus 44 de cenți în perioada viitoare. Îmi place și PITH. 46 cel mai probabil cu volum. Teta? Teta bine. Teta bine, a venit, s-a ținut nivelul ăsta relevant 1.16, unde ai și VPVR-ul. Foarte relevant. Teta bullish peste 1.6. Dacă reia 1.6 ca suport și pare că îl va relua, după cum arată aici, 1.64, nivelul ăsta,
nu prea mai ai nimic pe urmă. 1, 9, 2, 2 plus pentru teta. Frumos formațiunea de bottom aici pentru teta. Volum major aici, urcare, mi-am de ICX foarte, foarte mult. A face ca ICX măcar ar testa spre regiunea asta de aici, între 5 și regiunea de 8, ok, pentru teta. Nu m-ar șuca. M-ar șuca. Regiunea de bear market, de retest, up. Rapid se ne uităm aici la RSI foarte, foarte bun, probabil regiunea superioară. Altceva, ce mai vedem? Stocasticul a folosit multă benzină aici, ar putea să mai stai, iar MACD este perfect, aproape de cross. Bullish și teta. Bullish și teta. Bun, mai departe, mai vedem aici. Avem, spunem, o vorbă despre ARB, să fie sănătoși și să vină buer. Hai să vedem ARB. ARB, care l-am în portofoliu, am prețul mediu, dacă țin minte, 76 de cenți, am cumpărat de 2 ori 76 de cenți pentru Arbitrum. Delio, da, bine, probabil 76 de cenți. Exact entry probabil îmi va da. Da, 74, 77, poate chiar un pic mai sus, 79 aici pentru Arbitrum. Vedem acolo. Urcă peste 76, da, putea avea o confirmare de bottom și ar putea arăta ceva de genul ăsta. Bam, bam, bam. Și apoi ai target 1, 6, 1, 2 și mai apoi 2. Bine, dar lăguit față de ceilalți. Lăguit, vezi? Ai vrea să vezi peste 7 și 76 și atunci să faci plan. Lăguit. Apoi săptămâna viitoare, din nou arbitrum aici va încerca să pompeze. Teta 1 la 1 cu alții cheat sheet. Corect. Ai dreptate. Ne-am mai uitat și la voastre cheat sheet. Toate sunt în zona aia, adică n-are rost să ne mai uităm. Poate la un Fear and Greed. Ia. Fear and Greed index pe cripto. Fear and Greed. Fear and Greed-ul, ok, suntem la Greed un pic, dar totuși am stat în Fear foarte, foarte mult timp. Da, momentan suntem în Greed aici, după ce am fost luna trecută în Fear, săptămâna trecută în Neutral și acum în sfârșit intrăm un pic în Greed aici. Un pic. Dacă ne uităm, mai avem până în secțiunea asta superioară. Încă n-am ajuns octombrie, ar putea să fie aici. Okay? De asta, finalul de octombrie ar putea fi anevoios. Dar pare că ușor, ușor mergem spre regiunea asta de grid extrem. Dar nu suntem încă acolo. Dacă mai dublează astea odată, ajungem acolo. Dar momentan pare că nu am terminat benzina. Aici ce mai putea vedea încă un leg up minim. Bun. ULD, dacă urcă un pic mai sus mă voi gândi să mut în altceva, Etena, în altceva cel mai probabil, undeva aici, 2.43, dacă urcă în nivelul ăsta, da, probabil să pun pe minus, nu toate pozițiile mele sunt pe plus sau vor fi lăsate pe plus, prețul mediu 37, din păcate, sau cum vrei să-i zici, n-am executat nimic din poziția de ULD aici. În nivelul ăsta ar și până și ULD ar putea să întoarcă măcar în 2.4, poate cine știe 3.6, dar greu pentru 3.6, nu e imposibil ce e drept. Totuși 2.6 ai putea. Ai putea aici. E greu peste nivelul de 2.6 pentru ULD. Urcă peste 2.6 din nou nu mai e nimic. Dar 2.6 o să fie rezistență pentru ULD, dar e bine. Pare că vrea continuare. La fel ca celelalte. Pare că vrea continuare aici. Pare că mai avem măcar o să spună 2 de ceva aici. Bine. Dacă intre fondurile din FTX săptămâna viitoare, facem bubuială Japonia. Să intre. Le așteptăm, le așteptăm, le așteptăm. Bun, TIA, ne-am uitat mai devreme, un 6.2 ar fi destul de relevant aici pentru TIA. Pixel, poate pe o Solana, dacă o găsim pe ei să ne uităm. Deci am zis că ciudățel nu e grozav. Atomul, da, probabil Atom vezi mai are, adică măcar 5-7, poate chiar $7 aici pentru Atom. A zice 21 EMA măcar, care îți vine în 6.2. Da, măcar un 6.2 ai putea să vezi. Solana, în continuare, nu bullish până când ure 165, dar bine. S-a redresat bine de aici. S-a redresat bine rău în regiunea asta. Solana e destul de simplu de jucat. Peste nivelul de 165, bullish. Sub nivelul de 165, bearish. Dar momentan sunt bullish. Probabil va încerca nivelul ăsta și ulterior se va întoarce în 185. După cum arată momentan. Solana. Solenza. Arbitrum ne-am uitat. DOT, zicea lumea de DOT aici. Dacă uităm la DOT. Din nou un bottom. DOT, oase cheat sheet. Maxim ai putea să vezi, nu știu, 23, 32 pentru DOT. Ar zice că nivelul ăla încă e plauzibil.
încă e plauzibil. Te poți uita pe VPVR pe DOT, urcă peste nivelul de 10, nu mai are nimic. Până în 18-20. Imediat. Tadau suferă, dar pare că vin niște buyeri în sfârșit aici. Ar putea să-ți dea un semn. Astea poate să zboare, astea mici. Într-o lichiditate masivă care intră în piață, sau ar putea să zboare masiv, gen Tada sau You sau alea, ar putea zbura masiv într-o zonă de lichiditate. Da, totuși beri și până când nu rea 7-3 măcar Tada. Măcar. Total market cap. Bine, dar vreau să văd altceva. Vreau să văd total 3. Total 3. Foarte bine total 3 aici. Foarte bine total 3. S-a spart trendul ăsta descendent pe care ți-l creează din martie. Foarte frumos. Nici măcar nu ți l-a retestat. Nu cred că mai vine retestul. Cred că ulterior vom merge în 700. Arată bine total 3 aici. Foarte bine. Dacă te uiți aici, bear market, prima ieșire, nici măcar n-a avut retest, să țin mai bine decât TTH. Target 979, 1 trilion all-time high, adică cam asta. Cam așa arată. E bearish sau e bullish total 3? Nu știu, întreb chat-ul. Eu zic că e bullish. Zic că e bullish atât timp cât ține 467, e bullish. Chestia de timp până când va încerca din all-time high aici. Ce frumos! Au plecat atâția, ne-au înjurat atâția și din nou istoria pare că rimează. Pare că rimează. Din nou. Hart și E-Gold, dacă tot ne uităm aici, Hart USD. Frumos pe weekly, frumos, închidere peste 1.3 ar fi bună, dar și așa e decent pentru Hart. Eram bullish pe Hart. Bun, a atins targetul ăsta, 1.2, 1.4. Acum, ce vrei să vezi? Pullback maxim până nivelul de 9.8, imun în 1.92. N-a zice că o să vină atât de deep pullback-ul, a zice că maxim îl vezi într-un cent și apoi probabil 1.9. Și vedem ce se întâmplă de acolo. Asta e o rezistență un pic mai dură aici, dacă observi, până când ai spart-o aici în februarie de-abia. Dar a fost o rezistență mai dură de aici, din aprilie 2022 pentru Hart. Dacă ne uităm pe VPVR, încă dețin Hart, n-am vândut nimic. 6 cenți. Vezi, nivelul ăsta de aici foarte greu de spart pentru Hart. Imposibil nu este nimic, îți dai seama. Dar momentan vrem măcar să spargă regiunea asta ca să putem vedea range-urile superioare. Dar bullish, îmi place, reacție bună. Reacție în ton cu piața. Îmi place. Mai ajută să fiu bearish pe Hart, chiar bullish. Bun, și cineva aici, APT. Da, Aptos e simplu. Regiunea de acumulare 5, regiunea de bull market 10. Peste 10 bull market. Bullish, probabil va încerca săptămâna viitoare 10. Vedem mai departe dacă urcă din nou în range-ul ăsta. Place. Asta probabil va încerca all-time high-ul la un moment dat. Eu așa zic că va încerca din închiderea din această zonă de aici. Aptos. Are câteva fonduri puternice în spate. La N am vorbit mai devreme. Bun. E-Gold. Hai să uităm la E-Gold. E-Gold 29. Știți care este nivelul? Că ne uităm la el de atâta timp pentru E-Gold. Sunt marcate aici nivelurile destul de bine. Ai nivelul de 32. Pe care e posibil să-l atacăm săptămâna viitoare, după cum arată, da, 32 probabil vom ataca, chiar plus 32 săptămâna viitoare pentru E-Gold, aici și apoi 38. Peste 38 îți poți face speranțe. 32 e nivelul micro, bullish, median bullish și macro bullish peste un 50-60. Okay. Pentru asta are același lucru, aceeași teorie aici pentru E-Gold. Aceeași teorie a venit în nivelul ăsta, ți-a găsit suport aici, ulterior e posibil să vezi 115-200 pentru E-Gold. Și vedem maxim în scădere. Nu știu dacă face all-time high, adică teoria ar fi să nu, dar nu se știe niciodată. Tao, văd că rupe aici. Am primit mesaj că Tao urcă. Tao, da. Da. Tao, frumos. Probabil Tao 1500 la un moment dat. Nivelul ăsta de aici pentru Tao. Reversal e extrem de bun pentru Tao, mai ales după ce a urcat Tao peste nivelul de 471. Bullish.
Bullish AF, Tao. Bullish AF, Tao. Probabil nivelul ăsta de 1500 va fi atacat la un moment dat. În prima fază, sigur, 800, 1000 și apoi 1500. Place. Place. Altceva? Altceva sau încheiem aici? Mai facem și mine Patreon update live. Manta, da, hai și cu ea pe plus, avem nivelul de 0.86, care era rezistență, numai că a urcat, l-a retestat ca suport, targetul 1.01 până în 1.08, săptămâna viitoare, bullish, și apoi poate 1.4, unde cred că am și prețul mediu, din păcate, pentru man, din păcate, dar bine. Îmi crezi că a făcut o listă cu 20 de proiecte digitale potențial mare, clar pentru ce primul Solana? Da, nu e atât de relevant de vedere. Am mai făcut și în trecut. Mă interesează și alții, numai Grayscale. Am mai făcut ei în trecut. Ondo. Dar da, fondurile vin, ați văzut. Ziceam încă o chestie. Să ne uităm la fondurile de investiții, VC-urile. Vin, ușor, da, bag un pic botul, dar sunt acolo, e în creștere, finanțarea este în creștere. Și din nou, de asta nu pot fi bearish octombrie, poate nici noiembrie, decembrie, rămâne de văzut. Deoarece știu ceva mutări care se fac în spate, dar vedem, Bitcoin poate să o ia în ce direcție vrea el, dar pare că mutările sunt octombrie, noiembrie, decembrie. Ondo. Nici la asta mi-a intrat Baio, dar e ok. Am zis, cine vrea, desigur să vrea un pic mai agresiv, era regiunea de 0.5. Aici atinsă de 2 ori. 0.54, 0.5. Pentru Ondo, pe Real World Assets, întrebarea e dacă îți schimbă aici ceva. Încearcă, da. Dacă săptămâna viitoare menține 7.6 ca suport, probabil target undeva în 1.07 și vedem după și volumul și tot ce îi trebuie aici. Nu e rău. Bun, hai să vedem dacă mai avem niște super chat-uri să ne uităm media la ele. Dim, zice cineva. Bun. Nier. Bun, mersi, Humer. Imediat ne uităm. RB ne-am uitat mai devreme. Nier. Hai să uităm la Nier. Bun, Nier și apoi le facem pe celelalte. Nier protocol. Nier USD. Îmi place și Nier, să fiu sincer. N-am un portofoliu. Dar îmi place cum arată Nier aici. Am scos capul foarte, foarte bine din zona asta de corecție. S-a dus până în 3 și a urcat peste 4,89. Bullish, probabil termen scurt 6,3 aici pentru Nier. E la o resență la 200 moving average, dar cred că va sparge și va urca mai sus. Va urca mai jos. Va urca, punct. Va urca, punct, ca să mă înșele lumea să zică că sunt analfabet sau ceva. Bun, avem 5.89 rezistența. Cred că ulterior pe un mic pullback o să vezi un pic mai sus. La macro îmi place ce văd. Îmi place ce văd aici. Îmi place ce văd. Probabil va ataca 20 plus la un moment dat. Adică all-time high-ul, Nier. Place. Place Nier. Bun, mai departe. Dim. Trezești și astea vechi. Dimension. Dimension, dacă ne uităm la Dimension 1.83, bine, ți-a găsit suportul 1.7, probabil 2.69 pentru Dimension. Și apoi rejectare de pe acolo. Da, 2.65, mai luăm niște apă. Bine, termen scurt, poate un mic pullback? Nu, n-aș zice. Aș zice că putem vedea direct 2.6 aici pentru Dimension. Decent în continuare pentru măcar 2.6 și vedem după. Altceva. Salut, fotoanalize pe MAV USD, am un swing trade deschis la 0.19 leverage 2 și aș vrea să o închid la 0.45, o mică opinie. Hai să ne uităm la MAV. MAV USD, pe ce l-ai deschis? Pe ce? USDT, imediat. MAV USDT. Ne uităm pe asta, nu știu dacă l-ai pe futures pe Binance sau nu. L-ai zis că l-ai deschis la 0.19, să vedem cum arată. Arată bine, e în favoarea ta momentan. Deci, dacă tu l-ai deschis la 0.19, imediat mă uit ca să pun pe grafic. Exact aici. Bun.
0,45. Aș zice 0,34 ar fi mai relevant să încep din închidere. Cel puțin așa aș face eu. Poate chiar mai devreme, depinde de planul tău, poate 0,29 aici. Dar e în favoarea ta. Ce aș face? Aș pune break-even aici. Okay? Aș pune break-even. L-aș lăsa să se ducă în targeturile respective pe care le avea tu. Primul l-aș avea a fi 0,33. 0,32. Primul relevant aici de take profit. Nu știu dacă 0,4 e atât de... Ai vrea aici, nu? 0,47. Aș închide 50% aici, 50% aici. Cel mai probabil cu stop loss break-even. Cam asta. Adică mi se pare simplă poziția. Simplă poziție, odată ce ai intrat și am mers în favoarea ta. Bun, cam atât. Deci aș închide 50-50. 50 în zona aia, 50 un pic mai sus. Un pic mai sus, exact unde vrei tu. Cât se facturează o antrepatorul la începutul lunii sau la sfârșit? Când te abonezi, dacă ești abonat vechi și vrei să te reabonezi, probabil pe întâi. Dacă ești persoană nouă care vrea să aboneze și nu te-ai mai abonat niciodată, te va face pe 29 luna viitoare, deci într-o lună. Okay? Deci nu contează când te bagi pe Patreon. Dacă ești nou, dacă ești vechi și ai mai fost, se va lua primul tău abonament. Așa merge. Access $5 și n-are nimic până în 18. Ia să ne uităm Access. Access USD. 5,46. Ok. Până am mai venit să facă dublu subsol. Vreau să ne uităm dezbrăcat. Hai să-l refacem. Access. Bun, îmi place. A zice că 12, nu neapărat 18. 18 mai repede, da, 18,6. Adică că poate până în 12, dar pe termen scurt ai și un median la 8. Adică că 8 ar putea fi în cărți. Mai sus nu știu dacă. Vedem. Dar îmi place cât de cât ce văd. Pare și ăsta să un bat. Un fel de gold așa un pic. Un fel de gold. Un FED am făcut mai devreme FED. Ne-am uitat și la FED și la toate. Ce mai face Bitcoin între timp? Între timp stă la 66.000. Nimic momentan pentru Bitcoin aici. Aștept să deschide CME Futures, care se va deschide în curând. Aici 6.140. Vedem aici ce se va întâmpla. Ar să avem un gap, n-ar să niciun gap. Nici pe daily, nici pe nimic aici. Asta e prea mic, ca să consider gap. Bine. Hai să ne mai uităm pe ceva. Suntem la final de program. Ne-am uitat și pe Fear and Greed. Hai să ne mai uităm un pic aici pe calendarul economic pentru săptămâna viitoare. Hai să vedem ce impact am putea avea. Avem așa. Vorbește Jerome Powell mâine. Vorbește Jerry mâine la ora 9, ora României vorbește. Nu e FOMC, vorbește, nu știu, probabil o conferință, un speech, ceva. Target range for the fund. Ok, by Jumbo 50, nu știu la ce vorbește, dar vorbește. Mâine vorbește Jerome Powell, nu ne zice unde și cum vorbește, dar vorbește. Uite aici. Bun. Altceva, inflația din Germania, inflația din Italia nu ne interesează. Marți avem inflația din Uniunea Europeană, rate year-over-year flash aici, poate ar fi decât interesant. JOLTS, job openings, ne-ar interesa tot marți, deci avem JOLTS, job openings, avem Fed Chair speech aici, Jerome Powell. Miercuri avem ceva din Japonia, Consumer Confidence, neinteresant, deci miercuri o să fie non-event aici, avem live, dar nu o să fie nimic pe calendarul economic. ISM Service PMI, și asta e interesant aici, pe 3 octombrie și desigur vineri, dacă e suficientă cerere, poate facem un live pe Unemployment Rate aici, care așteptarea pare că e undeva la 4,2 în consens, iar forecast undeva la 4,3. Cred că va rămâne același lucru, o să fac ca data trecută pe reacție, o să-l updatez graficul respectiv pentru cei de pe Patreon și vă arăt imediat despre ce vorbesc, cu reacțiile pe care Bitcoin le-ar putea avea. Țineți cont că în luna septembrie am pus bottom fix în momentul ăla. Bun, hai să ne uităm aici, mergem la colecții pe Patreon și ne uităm în analize macro. Analize macro, foarte, foarte frumos. Ne uităm unde a fost, ăsta a fost CPI-ul. Ok, pe reacție. Apropo, reacția a fost destul de bună pentru FOMC. Dacă ne uităm aici, reacția destul de bună, mai ales în
în zilele următoare. Știți foarte bine că mulți ziceau că 50 de puncte de bază e bearish. No way. E cel mai bun scenariu pe care ai putut să-l ai. Cel mai bun scenariu. CPI-ul aici, unde este șomajul ăsta, care n-a fost concludent data trecută, dar o să mai îl refacem, să zicem așa, și o să mai adăugăm la aceste date aici și pentru șomajul de săptămâna viitoare. O să avem mereu, ok, aici postat, o să avem mereu la fiecare event de genul ăsta, probabilități de genul ăla. Bun, mai e ceva aici, să ne uităm, non-farm payrolls, interesant, non-farm payrolls, și ăsta va fi interesant. Vezi, data trecută nu l-am schițat, posibil să facem și pentru non-farm payroll ceva similar cu ce am avut aici, ok? Deoarece trebuie să le corelăm într-un fel, că nu e suficient doar unemployment rate-ul, trebuie să ai și non-farm payrolls, are consensul la 145.000 aici. Aici poate să fie problema, la non-farm payrolls, adică lucrurile de muncă adăugate în economia americană. Asta ar putea fi o mică problemă aici. Dar nu cred că înainte de alegeri o să fie mari lucruri. Pe octombrie 9 avem FOMC Minutes, la ce s-a discutat în ședința precedentă, o să vedem notițele și o să avem pe 9. Dar cam asta așa, săptămâna viitoare, la început. Început bun, care n-ar trebui să aducă mare volatilitate. De asta sunt destul de pozitiv până spre final de lună, unde am putea vedea chestii, plus, dacă nu mă înșel eu, încep raportările la final de octombrie. Deci da, volatilitate, raportările la final de octombrie, la noiembrie, la început avem pe 5 alegerile din SUA, în care dacă e suficient, dacă mulți, zicem, cer treaba asta, facem maratoane de live-uri, adică pe alegeri, vedem cine ia, care sunt statele, toate astea, cum am făcut atunci pe la 4 dimineața 3, nu le facem chiar la 3-4 dimineața, dar poate le facem la alte ore, știi, gen aceste maratoane pe alegerile din SUA. Ar putea fi interesant, poate 5, 6, 7, alea 3 zile care ar putea să decidă în președintele SUA și desigur volatilitate. Bun. Am trecut prin cam tot și toate. Ce ar mai fi aici? Am mai ratat ceva între timp? Nu cred, dar mai mă uit odată. Nu, perfect. Nu am ratat nimic. Avem 2 ore și 54 de minute, nu știu când au trecut, dar sunt foarte, foarte bucuros că ați rămas aici, ați împărțit astea 3 ore și vreau să-i felicit și pe cei care se uită în reluare la acest live. Dacă ați ajuns până aici, la fel ca data trecută, mulți au lăsat comentarii, cred că au fost vreo 25 de persoane care au văzut momentul ăla. Dacă ați ajuns până aici la live, minutul 2 ore și 54 de minute, lăsați un comentariu, ok? Dacă vă uitați în reluare și vă salut pe toți cei care vă uitați și în reluare. Bitcoin aici urcă. Bitcoin urcă. Strong. De ce este strong? Păi nu ai avut niciun pullback aici. Adică mă așteptam măcar să vină un pullback în regiunea asta. Strong pare că vrea să continue fără pullback aici. Dar vedem până miercuri. Aveți răbdare până miercuri. Dar pare că vrea să continue fără pullback aici. Să-ți închidă 68.000 rapid. Pare că vrea fără pullback 68.000, dar rămâne de văzut până miercuri în care vom avea din nou live. Urcă BTC, da, nice. Hai cu ele în sus, că tot au fost în jos de 7 luni de zile. 7 luni de zile. Florin Cristian Badea, bine ai venit pe Patreon, much love. 7 luni de zile, care s-au simțit, poate pentru mulți dintre voi, ca 7 ani în Tibet. Da, Daniel, și respect mult pentru tot ce faci, zice Ciprian aici și gazul. Hai să ne uităm un pic și la bursă pe final, că nu putem fără. ETF-urile au cumpărat Bitcoin și ETH, nu ne mai uităm la ele că nu are rost. Aici ne uităm săptămâna viitoare. Hai să uităm pe Forex. DXY, eu zic că moare, e aproape mort, dar încă nu și-a dat ultimul duh. Aici, dacă ne uităm la el. 4 ore pare că face un mic bounce, iar weekly-ul arată așa. Favorabil pentru Bitcoin, zice. DXY arată că are și cum ar câștiga Trump și ar putea avea un 97 aici ca target. Apropo, Kamala încă favorită împotriva lui Trump. Euro un pic bearish aici, dar nu rău. Posibil întâi să atingă 1.12 înainte de orice. Hai să ne mai uităm pe bonds. Bonds-urile US 2 pică mai mult decât US 10. Asta nu-mi place, deoarece, da, dacă asta continuă 6 luni, 9 luni, un an,
mergi spre recesiune. Adică asta nu trebuie să continue aici. Ca să ieși dintr-un scenariu de recesiune în 6, 9, un an aici, asta trebuie să se întoarcă aici. Exact cum e pe acest grafic. Trebuie să fie fake out, trebuie să întoarcă aici, să rămână dezechilibru în continuare. Dar îmi pare că nu, plus aurul care îți arată ceva similar. Dar n-a zice că încă ești acolo. Știu foarte bine, în trecut ne-am mai analizat data trecută că durează ceva, uite, până când ajungi spre zona de aici a fost, în zonele astea au fost recesiunile, aici a fost probleme. Deci ești încă departe, dar n-ai vrea neapărat să continui. TLT-ul prinde aici puțin contur din nou în 98 pentru TLT. TLT-ul vrei din nou să facă dublu subsol aici și aici poți să zici, ok, și ceva, am ajuns la moment. Am ajuns la moment aici, odată ce ăsta încearcă dublu subsol, dar mai avem, ne uităm. Analizăm, ținem ochii pe ele, de la ședință la ședință, we need more data. Un commodity. Gazul natural urcă, na. Nici ăsta nu e un semnal bun, chiar zicea cineva pe chat. Nu e un semnal extrem de bun. Plus ai văzut că se tot agită aia acolo, până Orientul Mijlociu, prin zona, prin Iran, prin Israel, iarăși. Bun, avem 36. 36 ca target, bullish. Ce mai avem relevant? Da, crude oil. Au dat drumul la printat de ulei, de oil, de petrol, faraonii, dar pare că n-a fost suficient ca să țină prețul aici. Au ajutat un pic SUA. Bun, avem 70. Așa că vreau să vă recomand ceva. Imediat. Da, asta. Bun, vă recomand asta, dacă sunteți interesați de Arabia Saudită. Mohammed bin Salman, The Prince with Two Faces. Vă recomand pe ăsta să vă uitați, foarte bun, 53 de minute. Intră frumos aici. MBS, care probabil o să fie noul șef prin Arabia Saudită, unde este Crown Prince of Saudi Arabia. Dacă vă întrebați de ce femeile au putut să conducă, el a fost de vină, între ghilimele, adică el a făcut treaba asta. Acum mulți zic că a vrut să dea pe lângă Occident, de fapt nu are nicio treabă. Asta ar pare așa mai deschis la anumite chestii. Deci e important? E important pentru că la un moment dat e posibil ca și Arabia Saudită să vină spre zona de criptomonede. Și v-am zis că este o pătură nedescoperită în ceea ce privește criptomonedele, cu toate că crezi că deja se întâmplă foarte puțin. Foarte puțin bani din petrol intră pe sfera de cripto. Cu toate că dacă te duci în Dubai, vezi cripto în sus, cripto în jos. Ei de fapt nu au atât de mare deschidere. Plus Dubaiul nu se ia cu bani. Arabia Saudită și cei cu bani. Ei au bani foarte mulți. Deci odată ce Arabia Saudită s-ar deschide foarte mult pe sfera asta de Bitcoin și cripto, ar putea fi o sferă foarte bună și o lichidată foarte bună pentru piețe nedescoperite. Qatar, Arabia Saudită, multe trilioane acolo. Multe trilioane acolo, ok? Bun, deci vă recomand asta aici. Bun. Foarte bun. Bun, mai departe. Mai aveam aici de zis. Mai aveam așa. With grâu. Încă stabil. Până când urcă peste 607. O să închidem VPV-ul aici că ne deranjează pic. Corn, binișor, dar nimic periculos până când urcă peste 461. Avem aici acțiunile, nu? Bun. Metale. Luăm metale sau? Unde era partea de stonks? Că nu văd, sunt teori. Stonks, uite aici. Un NIO, da, scoate colții destul de frumos, probabil target 7. Avem plug power. Astea mici scot capul.
Ok? Țineți-le bine pe radar. Nu știu, ne-am uitat la Russell, dar scot astea mici cap, uite, vezi, ca NIO, ca Plug Power aici, ce mai avem? AMT Digital, Coinbase nu e neapărat mică. Coinbase era problema, dacă țineți minte, momentan încă la rezistență, dar mult mai bine ca ultima oară când ne-am uitat la ea, cu target aici. Acum n-ai vrea sub 161 deloc în tranzacționare. Tesla, da, am zis, Tesla probabil încă un all-time high în regiunea asta înainte de topul final. Mare grijă cu Tesla 502, 610. Am luat pachet pe Tesla aici, în 150. Dacă ajunge în regiunile superioare de 600 plus, voi vinde ceva Tesla. Până atunci nu. Baba, da, foarte, foarte bine la rezistență. UiPath aici și la frumos posibil, ulterior 20 pentru UiPath și vedem ce se întâmplă de acolo. S&P-ul a atins targetul median de bull market, da, probabil o să ștergem asta doar ce l-a atins. Din nou all-time high, închiderea de weekly, bună. Bună. Daily e problema aici. Vezi, de asta ziceam că poate Bitcoin are o corecție, doar ce ai putea vedea o corecție în 5600, poate, cât e aici, 5700 și apoi 5641 pentru continuarea la all-time high. Țineți minte aici, nu? Când mulți declarau recesiunea. Declaram recesiune aici. Uite ce s-a întâmplat după. Uite ce s-a întâmplat după. Bun, mai departe. Mai avem ceva? Nasdaq. Da, bine, dar un pic mai slab. Un pic mai slab aici. Un pic mai slab. Trebuie să ținem 19.800, dar pare că și ăsta va merge ulterior spre all-time high. Nvidia, un pic de Tesla, așa arată, 130 și ne gândim la alte chestii. Nu vrei să-l vezi sub 103, asta e clar. Iar PayPal-ul corectiv, după ce a fost o raliu destul de bună, nu o închidere prea bună de săptămână, posibil să continue în 70 săptămâna viitoare. Bun. Mulțumim, Daniel, pentru încă un live și eu, Paltin. Îți mulțumesc, noapte bună tuturor. Imediat închidem și noi acest live. Ne educăm, investim și încercăm să luăm și profit în viitorul apropiat. Bravo, îmi place. WIF merge la cer, zice cineva aici. Da, WIF nu se lasă, mă, meme-coinurile deloc. Foarte, foarte bine. Și Pepe și WIF. Și Pepe și WIF aici. WIF probabil 3, iar Pepele Pepele închide un pic ciudat aici daily-ul, dar săptămâna arată cam așa. Deci bine și Pepe, dar la rezistență și Pepe, dar ambele foarte, foarte bune. Bun, am putea să deschis un fond de investiții. Se poate, sunt încă tânăr, am 32 de ani. Până la 60 probabil o să deschid unul, dar de ce ne grăbim? Dar da, probabil la un moment dat o să se întâmple ceva de genul ăsta, dar nu momentan, nu mă grăbesc nicăieri. Aș vrea să-i dau drumul într-un crash, nu într-un pump. Bun, cum a ajuns atunci să suferă așa de mult, având în vedere că în bear market s-a ținut foarte bine? Tokenomics-ul și faptul că n-a mai avut susținerea ecosistemul pentru Atom, deoarece au venit și altele. Bun, am zis că ne mai uităm pe Russell. Încheiem cu Russell, deoarece avem 3 ore și 5 minute. Bun, Russell-ul te-ai fi așteptat un pic mai bine. Din nou seamănă cu ETH aici. Russell-ul, hai să facem așa. Pe weekly. Russell 2000. Aici ai avut 2018, ai avut 2021. Nu-i departe de all-time high, cred că îl va face. Mai devreme sau mai târziu. Aici că e suficient pentru astăzi. Domnilor, vă mulțumesc frumos că ați fost aici pe acest live. Aveți toate linkurile în descriere și imediat vi le arăt. Tot. Nu uitați de un sponsor pe canalul la XFi. Aveți mai jos linkul celor de la XFi. Este un exchange de criptomonede românesc de versiunea 3 în care puteți depune, retrage și multe alte chestii care sunt pe platforma respectivă le puteți vedea
și singuri, dar dacă ne uităm aici, aveți toate linkurile în descrierea acestui video. Tot găsiți aici. De la Patreon vă puteți înscrie oricând, de la danielță.ro shop unde aveți reducere, Xfi aici, NordVPN până la 76%, Bybit-ul, la fel aveți aici bonus la zona de depunere, eToro aveți aici, aveți desigur și Binance-ul, aveți și Ledger, Trezor, tot, plus avem și un giveaway mâine pe Discord, așa că intrați rapid pe Discord. Toate linkurile de Instagram, tot pe Instagram, real Daniel Niță mă găsiți, mai postez și acolo destul de des, tot găsiți aici în descriere. Ceea cineva, Hamster, ne-am uitat pe Hamster Combat, unde este HMSTR, nu? HMSTR pe Binance. 0.05, da, s-a lansat în 1.3 aici, acum asta, băi, greu, adică uite ce pampa a avut aici în 0.01. E greu să ai așa un entry, poate regiunea asta de jos, 0.3, 0.2, pe aici pe undeva, dar nici acolo, știi, nu știi că face ceva Hamster. Acum Hamster bullish numai dacă urcă peste 694, 691, regiunea asta superioară de aici și cam atât. Okay. Nu uitați de like, deoarece ajută foarte mult canalul, plus dacă vedeți în reluare un comentariu. Ne auzim în următorul, sperăm cu microfonul, mișcăm, îl facem mai bun, adică să audă mult mai bine și mai calitativ și video tot. Ne auzim în următorul. Stay safe, much love! Welcome to banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ceam. Ha ha ha.